Bărbatul este egal cu femeia? Sunt egali în non-dualitate. Nu sunt egali în dualitate, fiecare cu natura lui. Corpuri diferite, gândire diferită, unul naște copiii, celălalt nu naște. Unul vede la distanță, altul vede aproape detaliile. Și aici este o listă lungă. În final, fiecare își asumă consecințele fiecărei alegeri de viață, adică tot el face alegeri, tot el își asumă sau nu consecințele acestora. Eu ziceam că aici noi, aici ne încurcăm noi, că ne ducem când colo, când colo, când în non-dual, când în dual. Ar trebui să rămânem în dual, să facem compensarea în dual a lucrurilor și după ce facem compensarea, atunci putem să ne ducem în non-dual. Doar atunci avem dreptul să mergem în non-dual. Compensarea însemnând să aducem argumente. Stai puțin. Compensarea înseamnă, spre exemplu, când omul este orgolios și este atacat din față, el trebuie să se lase. Când omul are un ego mic, da, și este atacat din față, el trebuie să aducă un argument, să aibă o atitudine, să aibă un răspuns. Înțelegi? Că el trebuie să se întărească. Eu lui e prea slab și el tot timpul e călcat în picioare de toată lumea. Dar lumea îl calcă în picioare ca să-l întărească. Pe când pe cel care este orgolios îl calcă în picioare ca să-i scadă orgoliul. Deci sunt cele două nuanțe. Deci asta înseamnă compensare. Deci am înțeles. Am înțeles, diferit de la un caz la altul. Ori se lasă, ori reacționează. Exact, exact. Dacă este prea bun și blând de călcat în picioare, și special vin oamenii ca să-l întărească, să aibă și ei o atitudine, că viața trebuie apărată. Eul acesta, dacă omori eul, murim cu toții. Deci eul acesta... Cu alte cuvinte, să aibă bărbăție, atitudine. Să aibă atitudine și femeia la fel trebuie să aibă o atitudine, să nu fie, să nu se lase călcat în picioare, că îi face rău și celuilalt după aceea. Da, Dumnezeu zice, pentru că nu l-ai corectat la timp, uite, îl voi corecta eu și dă o boală de nu se vede. Sau un accident, sau pierdere financiară. Asta dacă există discernământ. Da. Ca să știi când se corectezi și când nu. Ar trebui să știi cele două nuanțe. Atâta trebuie să înțelegem. Când suntem prea umili, vom fi nevoiți să ne ridicem mai sus, să avem o atitudine că umilința asta pierde meu și atunci murim. Deci se moare când orgoliul este foarte mare și se moare când eul este foarte mic. Se moare. Deci în ambele situații de extremă nu sunt bune. Și noi aici ne încurcăm toată lumea, că noi am pornit în școala iubirii zicând, pentru că dominanta societății este ego, un ego mare, toată lumea se luptă. Și atunci pentru acest eu, noi ne-am adresat lui și am spus că idealul este să ne lăsăm tot timpul înfrânți, dar dacă te lași tot timpul înfrânt, ajungi să nu mai ai niciun fel de atitudine și oamenii să te lovească nu pentru altceva, decât pentru faptul că ai un eu prea jos și tu poți să mori, pentru că viața ta nu mai contează. În momentul în care, deci exagerele nu sunt bune deloc, în momentul în care tot timpul e sluga tuturor, apare o stare de amăreală, omul se întristează, se amărește, nu vede niciun scop în viață, niciun țel în viață, nicio bucurie în viață, adică atacă viața pe a lui Dumnezeu. Și, deci, prea mult a slujit. Deci, nu este bună niciuna dintre extreme, nu sunt bune. Deci, asta e foarte frecvent. Deci să fie și reactiv și nu reactiv omul. Da, să pulseze în el viața, că dacă nu reacționează, e ca și, nu știu, ca o legumă, ca un zombie care spune tot timpul da, da, da. Nu că e prostul proștilor, e dus la extremă chestia asta. Exact, uite-te la cei care sunt bisericoși, sunt unii exagerați și au o formă de apatie, așa, parcă nu mai au viață în ei. Păi ea mor. Viața este vie, viața este tumultoasă, este voioșie. Ei n-au voioșie. Dacă pierzi voioșia și bucuria de viață, ești mort. Ei sunt morți. Morți pentru că absolutizează smerenia, să stea acolo, să fie călcați în picioare, să nu reacționeze, le absolutizează pe astea. Adică nu-și mai pun întrebări, Doamne, practic, și o iau de bună tot ceea ce li se spune. Li s-a dat un ideal
și ei îl urmează pe ăla, fără să mai studieze și alte posibilități. Deci sunt două posibilități de fiecare dată. Când se absolutizează lăsarea de sine, omul ajunge starea asta să nu mai vadă un sens în viață, să nu mai aibă bucurie, să nu mai aibă, să nu mai are rost în viață. Deci el moare. Când el ajunge la această stare, el a murit. Deci virtuțile, idealurile, principiile, regulile puse pe primul plan, te omoară. Iar omul care pune bine... Păi da, spune. Vreau să zic, domnule, păi este minunat să fii și smerit și nesmerit și rău și bun. Adică să nu vezi nimic ceva rău, ceva, nu știu, împotriva lui celuilalt. Totul e perfect. Trebuie un echilibru păstrat. Că noi dacă exagerăm, că se poate exagera cu școala iubirii în mână și se ajunge în iadul întâi. Când exagerăm și da, spunem că suntem... Deci când dominanta vieții și dominanta noastră este să căutăm să ne îmbrăcăm frumos, să câștigăm cât mai mulți bani, avem un orgoliu foarte mare, atunci a fi înfrânți cu inima este util, nu? E salvarea noastră. Dar dacă suntem prea înfrânți cu inima și tot timpul ne lepădăm pe noi și ne lăsăm călcați în picioare de toată lumea, acest lucru ne face și nouă rău, îi face și lui ăla rău. Lui ăla îi crește orgoliu și nouă ne crește orgoliul spiritual. Pentru că ăsta este tot un orgoliu. Lepădarea de sine pusă pe primul plan absolutizată este de fapt orgoliu spiritual. Este tot orgoliu. Adică este perfect, Doamne, să mă îmbrac și cu haine din alea, cu fuste lungi, cu haine care nu sar în evidență și la fel de perfect să mă îmbrac și cu haine frumoase. Să existe un echilibru, să nu absolutizez doar pe una și să o resping pe cealaltă, pentru că asta înseamnă extremism. În momentul în care dominanta noastră este binele nostru, a te îmbrăca decent este necesar. Pentru cel care este exagerat ritualist sau cum zic, religios și se tot restrânge toată ziua și intră în mâhnirea aceea, în tristețea aia continuă, a fi invers este necesar. Dar nu mai poate. Deci, apare un fel de... își omoară sufletul. Nu mai are viață, nu mai... Deci, virtuțile idealului absolutizate îl face pe om să-și piardă din voioșia vieții. El își pierde fericirea. Nu mai înțelege de ce trebuie să trăiască. Nu mai are bucurie de a trăi. Uite-te, sunt amărâți. Deci, ăia care ieșeau din biserică erau amărâți. Erau triști, erau mâhniți, erau nefericiți. N-am văzut așa ceva. O, era o durere acolo la ei incredibilă. Știi? Erau morți. Viața unde era? Aia care puneau conducte. Aia erau fericiți, râdeau și mai departe. Aia este viața. Deci e doar o problemă de exagerare. Nu te poți duce să absolutizezi virtuți, idealuri și reguli, că devii intransigent. Devii radical. Când ai devenit radical, îl respingi pe cel care nu e conform regulilor respective și îl urăști. Când îl urăști, nu mai poți să iubești. Deci oamenii care sunt mâhniți, întristați, așa, ei nu mai iubesc. Sunt morți. Morți viu. Iar invers, cel care absolutizează binele său și mai departe, îi crește orgoliu foarte mult și devine intolerant. Devine intolerant cu cel care nu este ca și el. Știi? El crede că știe, deci un orgoliu din ăsta care vine din bunăstare, din belșug, din comodități, din bine, o stare de bine care îl face să fie nemilos, să nu fie empatic, să nu aibă compasiune, să-și piardă înțelegerea față de oameni și să fie tot așa de radical ca și ceilalți. Deci ambele tipuri de orgolii, orgoliu care vine din bunăstare, din preocupare excesivă pentru binele propriu și orgoliul care vine din absolutizarea bunurilor simbolice, idealul, principii, reguli, virtuți, îl fac pe om să fie radical, nemilos, crud și nu mai poate să iubească. Se poate înțelege? Deci nu intrăm în zona de non-dual ca să zicem că Dumnezeu e în toate poziții. Stai acolo, să întâi să echilibrăm aici. Când devenim niște oameni cumpătați aici, cu echilibru, dar cu bună măsură, cu bun simț, atunci putem să se ridică vălul și vom putea să vedem că nu este voie să exagerăm. Școala iubirii este vorba despre neexagerare. Nu facem ca în Tao Te Ching care a zis Dumnezeu este non-intervenție. Nu, Dumnezeu este non-exagerare. E în punctul de mijloc al balanței.
Acolo este el, nici într-o parte, nici în alta. Ca să pot să fac o fotografie și să-l opresc, să nu fugă pe partea opusă, eu trebuie să zic de fiecare dată că și așa e bine și așa e bine. Și e bine și în bine e rău și în rău este un bine. Că e bine și plus, e bine și minus. Când am făcut chestia asta, am unit contrariile și atunci l-am oprit pe Dumnezeu să nu fugă pe extreme. Că vine și... Păi înseamnă că și în conceptul continuu, Doamne, înseamnă că era exagerare acolo, în non-intervenție. Era foarte mult în non-intervenție. Înseamnă că era exagerare, nu? În atribul acela. Da. Păi era pe undeva exagerare. Din cauza asta, asta explică din ce cauză oamenii aceia s-au îmbolnăvit și ei nu făceau nimic. Nu aveau o reacție, nu aveau un comportament. Nu aveau o atitudine. Lăsau așa să moară. Deci, când exagerăm pe o parte, pe un sistem, vine din poziția inversă, îți vine Dumnezeu sub formă de boli, uite, grave, și obligă pe ei să iau atitudine. Da? Norocul lor a fost că a fost femeia aceea acolo, care a putut să le facă operații sau nu știu ce le-a făcut. Deci vreau să zic că chestia asta cu las așa funcționează și nu funcționează. Da, când zici las așa, funcționează în momentul în care omul este radical, da? Este orgolios, adică vrea și impune voința, vrea ca lucrurile să fie cum vrea, el are orgoliu puternic, acel om îi trebuie lasă așa. Dar omul care tot timpul lasă așa, și așa este natura lui și așa trăiește, a nu lăsa așa, avea o atitudine, avea un răspuns, este necesar pentru el. Pentru că e mare sufletul. E mare egoul și mare sufletul. Sufletul mare pe cine să apere. Deci nici să moară ego-ul total nu trebuie. Ego-ul este necesar ca să administreze lumea lucrurilor. Nu poți să-l omori total. Adică ai nevoie de el ca să faci lucruri, să construiești case, să faci mâncare, să te duci la servici. Ai nevoie de ego-ul acesta. Deci nu poate fi anulat complet. Păi din moment ce Dumnezeu l-a creat, știe el de ce. Da. Și are rostul. El a creat. Ce facem el să-l decreiem noi acum? El a creat până atât cât ai nevoie de el. Când depășești necesitatea, deci noi ne referim mereu la depășire. Când depășești nevoile, atunci intri în exagerare. Și acela trebuie scăzut. Deci ne trebuie o bună măsură a lucrurilor, un echilibru. Și asta se face mereu să fim atenți, să nu vrem mai mult. Și asta este destul. Când Dumnezeu a zis atunci, ce trebuie să fac tu ființă, să mă las pe mine tot timpul, s-a referit de fapt la situația aceasta, că ambele situații, și cel care are un orgoliu puternic și cel care are un orgoliu mic, un ego mic, amândoi au nevoie de invers. Deci ăla care are orgoliu mare are nevoie de lăsare de sine, cel care are un ego mic are nevoie de lăsarea acestui orgoliu. E un orgoliu spiritual care vine din abandonare exagerată de sine, dar trebuie să lase acest orgoliu, că nici ăsta nu este bun. Deci să lase extremele. La asta s-a referit Dumnezeu. Trebuie să mă las pe mine tot timpul. Lasă extremele. Nu te duce în extreme. Și normal este că asta se potrivește cu ce a spus în Vechiul Testament, să nu-ți faci idol și echip cioplit, adică extreme. Că ne facem idol punând lăsarea de sine pe primul plan, da? Abandonarea de sine, că Dumnezeu zice Tao este cel care se lasă pe sine total, nu? Non-reacția. Dar nu este bine să spui așa. Dumnezeu este în poziția de mijloc. Deci trebuie să și reacția, ai nevoie și de compensare ca să nu moară eul, că moare viața după aceea. Deci niciuna dintre extreme nu este bună. Deci Dumnezeu este și non-reacție, este și reacție. Este non-reacție atunci când orgoliul e mare și este reacția atunci când eul este mic. Dar eul mic înseamnă tot orgoliu mare. Este un ego spiritual, un ego care vine din absolutizarea virtuților, idealului, principiilor și regulilor. Este un eu spiritual. Este la fel de egal cu eul material, cu ego-ul care, orgoliul care a venit din apărarea materiei, din punerea materiei pe primul plan. Ăsta nu pune materia pe primul plan, dar este egal cu cel care pune materia pe primul plan. Pentru că este radical.
Deci îți dai seama ce au făcut? Este genial. Din lac în puț. Dacă nu ne-au prins pe o parte, da. Dacă nu ne-au prins pe o parte, ne-au prins pe cealaltă. Ne prinde pe amândouă, da. Da. Ne prinde pe amândouă. Și nu avem scăpare decât în poziția de mijloc, de echilibru. Și asta este ușor de obținut, să te mulțumești cu puțin, să nu vrei mai mult niciodată. Și atunci ești în echilibru. Da, discernământul. Da. Să ai bună măsură. Foarte interesant. Deci mergem mai departe, mai sus. Spui așa, adică plusul sau cu minusul se unesc, ca separați de Dumnezeu, că separați de Dumnezeu nu am fost niciodată. Am fost mai mult în minus. Adică tot el a ales asta să fie mai mult pe minus ca să vadă ce se întâmplă. A vrut să experimenteze lupta separată. Deci exact cum ziceam acolo, el este în toate poziții. Dacă ne ducem în non-dual, el este și orgoliul material venit din bunăstare, este și orgoliul spiritual. E în ambele părți. În momentul în care prea mult vrem bine pentru noi, deci prea multă materie, avem nevoie de lepădare de sine, de înfrânare, de restrângere, deci de invers. Când suntem prea mulți în orgoliul spiritual, vezi, e tot o tărie, orgoliul spiritual. Nu e mai bine decât orgoliul material, e egal. Deci ăsta care se înfrânează ca nebun, de nu mai poate, nu mai așa, se crede deștept, se crede deosebit și putem să ne referim la acea povestire din prima carte din Shangri-La cu acel avă care respecta corect toate poruncile și tot ritualul, canoanele religioase, nu dormea noaptea, stătea, se chinuia tot timpul în rugăciuni și mai departe și l-a întrebat în vis pe Dumnezeu dacă este mulțumit de el și Dumnezeu a zis că nu sunt mulțumit. Deci exact situația de extremă a bunurilor spirituale. Da? A zis orgoliul ăsta spiritual, a zis că nu sunt mulțumit de tine. Și a zis du-te la mănăstire și este o femeie mult, mult plăcută mie. S-a dus acolo, i-au arătat pe toate călugărițele de acolo, n-a văzut-o pe cea care trebuie, a adus-o pe femeia de serviciu și aceea a fost mult superior. Deci aceea ce era? Nu era în extremă. Deci ea nu pusese pe primul plan bunurile simbolice. Știi? Ea muncea. Ea muncea. Și atunci ce a făcut? L-a pus Dumnezeu și l-a făcut porcar la mănăstire, a dormit în cușca cu porci 5 ani de zile, până când și-a distrus orgoliul ăsta din spiritualitate. Vezi ce puternic e? Că se credea deștept, se credea mare, că era smerit. Vezi? Din smerenie, absolutizarea smerenii duce la distrugerea sufletului. Sufletul este o cale de mijloc, este într-o cale de mijloc. Când ego-ul este foarte mare, sufletul vine și corectează un ego mare. Da? Când eul este foarte mic, sufletul corectează eul mic. Adică ego-ul ăsta spiritual îl corectează și aduce din față situații neplăcute și lovituri din față ca să îl determine să aibă o atitudine, să aibă un răspuns. Să-l întărească, că altfel moare. Deci sufletul moare în ambele situații. Moare când omul absolutizează binele său și se ocupă numai de materie, de câștig, și moare și când eul este foarte mic și el se lasă învins, oamenii calcă în picioare și atunci poate să moară. Asta aduce explicație din ce cauză Sfântul cu cisme a avut un accident de mașină, a trecut și a murit. Îmi dai seama? Wow. El a absolutizat non-reacția, n-a reacționat deloc, s-a lăsat călcat în picioare și mai departe și i-a murit sufletul. I-a dat comandă de extinție, de plecare din corp. Pentru că el nu avea o atitudine. De altfel și foarte mulți sfinți au sfârșit la fel. Exact. Pentru că absolutizau smerenia chestia asta și le venea Dumnezeu pe invers și le dădea o boală cumplită și plecau din planul ăsta. Să știi, starea aceea că te uiți la oamenii ăștia religioși, bisericoși, au o stare de forțare, o tristețe, o mâhnire, o durere, un chin, parcă se chinuie sufletul.
când Dumnezeu e voioșie. Uite-te când dimineața când te trezești, cântă păsărelele. Păi ăla e Dumnezeu. Nu este ceva așa amărât. Am un exemplu, Doamne, din trecut. Am fost odată la o mănăstire să ajut și acolo l-am văzut pe stareț pe acoperișul clădirii respective, în construcție, alături de muncitori, de toți puneau mână de la muncă, deci nu știa care e muncitorul, care e starețul. Și după aceea cobora, făcea slujbă, făcea rugăciuni, deci îmbina și una și alta, deci nu se vedea doar în poziția de ăla sunt eu, ăla sunt meritul, ăla sunt eu doar starețul care face doar anumite lucruri. Fac și asta, dar fac și asta. Și era plin de viață, de voioșie. Da, dar vezi că e o problemă acolo. El punea accentul pe rugăciune. Deci nu punea accentul pe muncă. Munca este cea mai înaltă rugăciune posibilă. Munca, slujirea, supunerea, servirea oamenilor, toate astea este de fapt cea mai înaltă formă de rugăciune, pentru că faci ceea ce face Dumnezeu. Dumnezeu muncește tot timpul pentru noi ca să ne țină în viață și noi ne unim cu Dumnezeu numai prin muncă, prin sacrificiu, prin jertfă de sine. Atunci ne unim cu Dumnezeu. Vreau să zic, Doamne, că nu era atât de extremist. Deci el și muncea. Da. Omul. Și muncea, într-adevăr, dar dominanta la ele e cu rugăciunea și cu și mai departe și înnebunește pe oameni și îi doboară. Na, aia era profesia pe care și-o ales-o, să fie stareț acolo, preot. Nu, era profesia lui să doboare oamenii, că de-aia s-a dus acolo. Deci oamenii ăștia se fac așa pentru că ei pun pe primul plan, au niște absolutisme. Da? În mod normal, omul Dumnezeu nu practică așa ceva. Nu practică ritualuri, nu se duce la biserică, nu face exerciții de meditație, pentru că munca este suficientă, este unirea cu Dumnezeu și este destulă. Adică cum? Te duci să te rogi ca să ce? Ca să te unești cu Dumnezeu, să ajungi să muncești? Nu? Deci munca în sine, pentru ceilalți, este unirea cu Dumnezeu. Măsura trebuie câștigată. Bună măsură, bunul simț, echilibru. Da. Da. Aici ar fi. Da. Ar fi de ajuns. Acum a intrat în undua și a zis în toate rolurile și de absolutist și de neabsolutist este el și să lăsăm în pace, că știe ce face. Deci dacă el simte nevoia cu un om să-l ducă, să-l dobare, să-l facă religios, el joacă rolul acela de om religios pentru că probabil are nevoie de un echilibru, are nevoie de pierdere, de suferință și mai departe. Înțelegi? Și din cauza asta, pentru că probabil în viața trecută a fost un om bogat, a cheltuit energie și acum are nevoie de pierdere. Și nu poți să-l acuzi pe Dumnezeu de ce se duce în pierdere, de ce se duce la biserică și de ce se chinuiește în calul acesta. Noi doar afirmăm că este starea de echilibru care ar trebui să fie. Oricum, noi privim din afară lucrurile, el deja le face și dacă el se duce la biserică, el face lucrul ăsta pentru că crede că este nevoie ca omul acela să fie doborât. Da? Pentru că în modul acesta se încarcă cu energie, prin suferință. Da? Prin mâhnire, prin mânie, prin tristețe, prin agonie. De fapt, are nevoie de lucrul ăsta. Tot ceea ce vine din față avem nevoie și nu poate fi contestat. Este foarte bine. O să zicem ca rabinul acela care zice și tu ai dreptate, și tu ai dreptate, e bine și așa, e bine și așa. Spune aici că când spunem că pierdem energie vitală, înseamnă că ne luptăm pentru ea, o absolutizăm și atunci chiar o pierdem. Adică tot Dumnezeu alege asta. Principiul și funcționează minunat și dacă o pierd și dacă nu o pierd, tot Dumnezeu face asta. Adică Dumnezeu pierde, Dumnezeu câștigă. Treaba lui este viața lui. Dumnezeu intră și iese din planul ăsta când vrea și se duce unde vrea. Eu nu cred că intră și iese, el e tot timpul aici. Da, pătrunde totul, pentru că tot o manifestare a lui este și forma. Deci forma care o vedem în față este de fapt interiorul care este el. El e peste tot. Noi, de fapt, am făcut un stop cadru și ne uităm de ce face lucrurile acestea, dar nu știu la ce ne folosește, pentru că noi nu putem să avem un control pe noi în mod absolut. Ceea ce se întâmplă este perfect în fiecare clipă și nu poate fi comentat. Ce zici? Păi dacă vezi, Doamne, în viața de zi cu zi, când suntem sus, când suntem jos, cu cât am vrem să nu absolutizăm, cu atâta absolutizăm, ne ducem și într-o parte și în alta. Da.
Deci nu putem să acuzăm oamenii că de ce sunt absoluti și idolatri. Putem să spunem doar că, uite, ești idolatru, bun, trebuie să vii pe invers, să vină pe invers, să te lovească, să distrugă idolatria, e doar o constatare a noastră. Dar dacă Dumnezeu joacă rolul acela de idolatru, este alegerea lui și nu pot să o contest. Deci ce se întâmplă în fiecare clipă este bine, așa cum este. Ăsta este ultimul nivel la care se poate ajunge. Să acceptăm că ceea ce face Dumnezeu face bine. Noi facem o nebunie, încercăm să-L corectăm pe El. Deci El deja lucrurile le face perfect, nu? Este idolatru sau nu este idolatru? Este trist, mâhnit, apatic sau este voios și bucuros de viață? Sunt rolurile pe care El le joacă prin acele personalități. Eu nu pot să contest să-i spun omule acela că nu faci bine ce faci, pentru că e Dumnezeu care face lucrurile alea conform proiectelor sau, cum să zic, programele pe care le are din spate, pe care trebuie să le stingă. Deci El neapărat trebuie să meargă pe căile respective. Eu nu pot să intru în soarta unui om și să spun că nu face bine ce face. Înțelegi? Și tu ai zis aici, El se contrazice și tot El nu se contrazice pe sine însuși. Asta este non-dual. Este foarte important să înțelegem că întâi trebuie să echilibrăm în dual și apoi ne ducem în non-dual și ne relaxăm. Ne relaxăm, ne uităm la soare acolo, știi? Respirăm aerul curat, ascultăm păsărelele cum cântă, non-dual. Și vedem că totul este bine și e făcut perfect de către Dumnezeu și ne bucurăm că nu e treaba noastră în nimic și nu avem ce să schimbăm la viața aceasta. Și eu-ul acesta aș pune întrebări degeaba, el oricum o să fie șters când se trece de fluviu de gânduri, toate întrebările astea ale noastre se șterg și dispar total. Da? Dar în momentul în care noi intrăm în viață și suntem captivați de viață, că trebuie să obțin... Dacă acum îți vine o greutate din față, să vezi cum lupți pentru ea, pentru că greutatea îți impune legitățile ei, acolo știi, trebuie să intri în ele și să joci cum te joacă ea. Și uiți de non-dual. Și atunci ești în divin, indiferent de rezultat și ce faci, nu? Că înțelegi că nu înțelegi, că pierzi că nu pierzi, că suferi, că nu suferi, indiferent ce se întâmplă acolo, când uiți de tine și uiți de toată învățătura și colibirea, atunci ești în divin. Cu plus și cu minus, cu luptă și fără luptă, cu luptă și apărare sau fără. Ești în divin. Când a uitat de analiza aceasta. Că El este cel care joacă, îți ia mintea automat și te pune să joci rolul. Și nu vei avea control pe tine. Aici trebuie să ne păzim noi și să înțelegem că nu avem niciun control pe noi, El, dacă vrea să dea o lecție celui din față prin noi, o va da. Îți ia mintea cu eu pe care îl ai, îl va folosi împotriva celorlalți și tu te vei comporta într-un mod la care nu te așteptai și nu ai făcut așa ceva. Înțelegi? Cel din fața mea este El în infinite roluri. Adică oamenii reprezintă oglinda noastră a ceea ce suntem noi în adânc. Sunt infinitele posibilități de roluri cu care lupți sau nu, pe care le accepți sau nu. Ele, ia, să știi că nu avem niciun control pe nimic, absolut. Chiar dacă noi înțelegem niște lucruri și zicem, gata, așa voi fi, nu avem control pe noi. Vom fi cum vrea El. Și El vrea conform programelor din spate pe care trebuie să le învingem și să le depășim. Asta este dorința Lui, ca să ne ducă la conștiința faptului că El e în toate pozițiile. Acolo ne vom opri și acolo ajungem așa pe un platou, unde este o grădină a raiului, un copac al vieții, da? Cu păsărele care cântă, cu soarele frumos. Acolo este liniște și pace. Dar nu știu cât timp ne ține acolo, că după aceea zice, mergeți la muncă, dar nu să le nevis toată ziua. Da. Știi cum suntem noi, Doamne, ca peștii din ocean, da? Înnotăm cât înnotăm, mai ieșim la suprafață, mai luăm o gură de aer în non-dual și iar ne ducem în ocean în dual și tot așa, o viață. Da, observă, oamenii dau replici, absolutizează ceva în detrimentul altceva, se luptă pentru lucru pe care îl absolutizează. O cale corectă în dual ar fi să nu pui nimic pe mai sus, să înțelegi că acolo este divinul care simte el nevoia să vină pe un absolut și nu-i nevoie tu să-l reglezi pe el și nu rămâne decât acceptarea. Nu există decât să accepti situația respectivă așa cum sunt
și să nu comentezi, să nu dai, să nu faci o reacție. Dar dacă faci o reacție și pui dreptatea, adevărul tău pe primul plan și luți pentru el, ai ieșit din divin. Deci noi discutăm acum în dual. Nu ne ducem în non-dual să zicem că este el care luptă și mai departe. Nu. În dual trebuie să echilibrezi. Da. Exagerat. Da, ai spus mai înainte, doamne, chiar la începutul discuției noastre, că avem nevoie și de reacții în non-dual. Nu doar lăsare de sine. Nu, în dual există reacție. În dual nu există reacție. Nu, doar dual. În dual există reacție, sigur, avem nevoie de compensare, ca să nu zicem de reacție, e vorba de compensare. Și asta și facem, asta face Dumnezeu în dual. Când zici că numai așa trebuie să fie, el vine pe invers și îți distruge acel numai așa, absolut, îți distruge. Deci să fim siguri că întotdeauna când zicem numai așa, va fi distrus. Nu există, nu poate fi pus nimic pe primul plan, va fi distrus. Când cineva absolutizează principii, virtuți, reguli și idealuri și le pune și le fixează și crede că va rămâne fix pe ele, să nu creadă că va fi... Păi și când spunem, Doamne, că numai așa e bine să fim, adică numai așa să e bine să nu flirtăm, da? Da. Păi ne duce Dumnezeu pe invers. Păi nu, noi zicem mai bine că să nu flirtăm datorită unei dominante a flirtului. Am explicat și în discuția pe care am avut-o noi. Deci când dominanta toată lumea flirtează, a nu flirta este soluția de salvare. Pentru că e vorba, e reală asta soluție. Dacă a scăzut testosteronul la bărbați din faptul că toată lumea flirtează și mai ales femeile flirtează și duc energia peste tot, scad puterea la bărbați. Și e normal să spui, deci când este această absolutizare a flirtului, devine dominant, a nu flirta este salvare. Păi și când absolutizăm a nu flirta, nu ne ducem în a flirta? Păi nu poți să absolutizezi atâta timp cât absolutizarea este pe flirt, când toată lumea practică acest sport, a devenit normă, toată lumea, societate, numai asta face, socializează, este absolutizat flirtul, energia se duce peste tot și a nu duce energia peste tot este salvare. Iar problema la flirt este că ducându-se energia la mai mulți, nu se mai poate construi o familie. Nu te mai poți căsători. S-a dus în multe părți. Și dacă ei fiind în familie și duc energia în multe părți, asta se întâmplă în peste 80% dintre cazuri, se destramă familie și ajung la divorț. Deci, ca să existe familie, trebuie energia să fie concentrată doar pe iubitul tău, iubita ta și mai departe. Ca să poți să faci o familie, să construiești o familie. Dacă o duci în mai multe părți, se destramă lucrurile. Și unul și altul. Înțelegi acum? Deci noi trebuie să echilibrăm. Eu asta am înțeles, Doamne, dar în momentul în care absolutizez non-flirtul și îl pun pe primul loc și spun că asta e cel mai bine să fac în viață. Păi trebuie făcut asta, atâta timp cât flirtul e pe primul plan, non-flirtul trebuie să fie pus pe primul plan. Deci trebuie absolutizat. Înțelegi? Pentru că non-flirtul concentrează energia doar pe un om și apare familia. Se poate construi familia și pot naște copii. Altfel nu se pot naște copii, că se răspândește energia în mai multe părți și apare după aceea cearta, neacceptarea și despărțirea. Deci este nevoie, atâta timp cât este absolutizat flirtul, non-flirtul este necesar. Absolutizat, trebuie absolutizat, pus pe primul plan. Deci putem să absolutizăm. Păi poți să absolutizezi că dacă toată lumea flirtează, se duce energia peste tot și nu mai ai familie și murim cu toții acum. Murim cu toții, dar... Deci aici mai... Poftim? Aici vreau să ajung, Doamne, că absolutizarea este bună. Păi absolutizarea inversului este. Nu. Absolutizarea inversului, da. Nu absolutizarea unică. Deci când noi absolutizăm smerenia, uite-te, când absolutizăm smerenia, nu e bună. Că uite, moare eul și trebuie să ai o atitudine și mai departe și te calcă în picioare și mor. Și te întristezi și mor. Și faci boli, că toți ăștia toți au făcut boli. Au murit de cancer toți. Uite, spiritualiștii din India și mai departe, toți cu cancer. De ce? Din cauza asta. Că au zis că omul trebuie doar să se lase pe sine, să se lepede pe sine și mai departe. Smerenia. Păi când absolutizați smerenia,
atunci îți vine Dumnezeu sub forma nesmereniei și tu nu mai poți să-L iubești pe cel care nu este smerit. Că asta se întâmplă. Te crezi superior, te crezi ales deosebit și respingi iubirea. Nu mai poți să iubești. Ai absolutizat smerenia, de fapt este orgoliu spiritual, care este una cu ego, care vine din materie. Orgoliu care este obținut din preocupare excesivă pentru binele propriu. Sunt egale. Sunt egale și produc moarte. Domnul Simionescu ce a pățit? A absolutizat biserica, ritualul bisericesc. Te duce acolo duminică de duminică și el, cu o zi înainte de a muri, m-a chemat la el și am fost acolo și îmi zicea, mai unde am greșit? Și nu i-am spus nimica. El acolo a greșit. A greșit pentru că a absolutizat biserica. Se ducea tot timpul la biserică, tot timpul, tot ritualul și mai departe și a devenit intransigent. Mergea pe stradă și se lua de oameni că fumează, de femei că se îmbracă nu știu cum. Deci el a devenit radical. Devenind radical, el era în conflict cu toată lumea și în conflict cu conflictul cu oamenii este conflictul cu Dumnezeu. Era tot timpul se certa cu țiganii din jurul lui. L-a pus Dumnezeu într-o casă în care împrejur erau numai țigani. Exact pe cei pe care el nu i-a accepta. Deci l-a pus ca să-l vindece. Era medicament. Țiganul era medicament pentru el. Dar n-a înțeles. Deci, orice exagerare a noastră nu este bună. Orice exagerează întărește un tip de orgoliu. Cel care este preocupat numai de binele său, de bunăstare, de stabilitate, siguranță, își construiește un orgoliu material, materialist, iar cel care absolutizează bunurile simbolice, virtuții, idealuri, principii și reguli, absolutizează, de fapt, un orgoliu spiritual. Sunt egale, se moare din amândouă. Se face cancer și boli de lungă durată din amândouă. Pentru că este o exagerare. Dumnezeu este și așa, și așa. Când ne ducem într-o parte, El este obligat să vină pe invers să ne distrugă ce am absolutizat. Dacă pui materia pe primul plan, vine și îți distruge materia. Dacă pui bunurile simbolice, virtuții, idealuri, principii și reguli, te pune să le încalci tu singur și după care îți vine și din față sub forma unor oameni pe care tu nu poți să accepti. Îți vine întotdeauna ceea ce respingi în viața proprie și te pune să și trăiești ceea ce ai respins. De aceea, cel mai rău lucru este absolutizarea. Se absolutizează și binele propriu, se absolutizează și bunurile simbolice. Amândouă sunt rele. Orice absolutizare nu este bună. Dumnezeu va veni pe invers, întotdeauna. Deci când este absolutizat flirtul, a nu flirta este important. Dumnezeu vine sub forma aceasta, știi? A nu flirta, ca să te salveze. Uite-te, spre exemplu, noi ca fenomen social. Am ajuns la această înțelegere acum și ne concentrăm pe ideea cu flirtul. De ce crezi tu? Că Dumnezeu zice că murim. Și hai să trag un avertisment. Prin noi se trage un avertisment. Oamenii aud, discută, încet cu încet încep să vorbească unii cu alții, unii înțeleg, pot să argumenteze și este un început care se poate face. După care toți cei care au același tip de gândire pe fundal, oriunde ar fi în lume, se cuplează. Și apare ca un fenomen social general și începe schimbarea. Din cauza asta vorbește el în acest moment de aceste lucruri de flirt. Oamenii pot să zică eu nu sunt așa, da? Că sunt oameni care zic eu n-am fost niciodată așa, nu e adevărat, eu nu am flirtat niciodată, nu m-a interesat, eu nu am cruzime, eu nu sunt nemilos și mai departe. Dar asta e permis. Dar am explicat, păi dacă s-a întâmplat în momentul acesta să spunem aceste lucruri, Dumnezeu a ales acest moment și prin noi dă face acest echilibru. Știi? Dacă nu, vine cu forța și îl face de nu ne vedem. Ne distruge. Ne distruge prin boli. Și știi cum este o crimă perfectă asta? Pentru că pierderea de energie vitală pe flirt sau în alte moduri, pe mâncare, pe dulce și mai departe, este o crimă perfectă, în sensul că nu poate fi acuzată, este înceată, se întâmplă cu încetul și te prinde deodată și după aceea vine brusc căderea. Deci nu știi când mori. E un fel de autocondamnare la moarte. Da? Și trebuie să înțelegem că stăpânii lumii niciodată nu ne-au vrut binele. Și ei sunt acolo datorită faptului că noi suntem abuzivi, abuzăm. Exagerăm.
suntem extremiști și nu fac altceva decât să ne susțină extremismul. Mereu ne dă idoli. Noi mâncăm idoli pe pâine. Da? O altă haină mai frumoasă este un idol. O mașină mai frumoasă, mai mulți bani, în poziție importantă, mai importantă societate, sunt idoli. Și toți ăștia ne iau din viață. Deci, de fapt, ne omoară. Noi când ne ducem să căutăm o casă mai frumoasă, o mașină mai frumoasă, mai mulți bani, noi murim. Mâncăm mâncare mai plăcută, toate astea ne iau din viață. Noi trebuie să ne păzim de pierderea de energie subtilă. Vreau să zic că stăpânii la lume, de fapt, susțin extremismul nostru. Pentru că noi vrem extremismul ăsta, noi l-am ales. Sigur. Și dacă noi l-am ales, atunci ei îl susțin. Nu că ei ar vrea neapărat să ne omoare. Știi de ce l-am ales? Pentru că noi biserica ne-a dat niște bunuri simbolice absolutizate. Le-am fixat bunurile acelea și ele ce au făcut? Au întărit ego-ul. Ego-ul ăsta este un ego care este materie, înseamnă materie pe primul plan. Deci bunurile simbolice ne-au făcut să fim lacom de materie. Să dorim cât mai mult bine pentru noi. Bunurile simbolice. Nu se poate pune nimic mai sus decât divinul, care e plus și minus la un loc. A fost construit un bine absolut, plus. Și a zis că Dumnezeu este numai plus. Și binele acesta este Dumnezeu. Să ai, să te bucuri cu simțurile, să te distrezi, să te plimbi. Este făcut Dumnezeu nostru. Deci materia este făcută Dumnezeu nostru. Dar asta înseamnă diavolul. Noi ne închinăm la diavol. O întreagă lume, un întreg glob se închină la diavol. Și așa este, așa se întâmplă. Nimeni nu merge în jos, în puțin. Toată lumea merge în sus, pe mai mult bine, pentru sine. De aia Dumnezeu venea tot timpul la evrei și zicea, iarăși v-ați dus după alți idoli. Vin și vi distrug pe toți. Și punea, le dădea putere la vrășmașilor și alerga și le distrugea toate bunurile. Care era consecința când ei se închinau la alți idoli? Ei căutau bunăstare. Începuse să aibă bunăstare și veneau, când crește bunăstarea, vin vrăjmașul peste tine și îți distruge bunăstarea. Același lucru este și la noi acum. Deci a adus, atâta timp cât românii se orientează spre a se distra, a câștiga să le fie cât mai bine, imediat a venit hoții, distrugătorii. Și le-a luat toate bogățiile, deci toate bogățiile sunt la străini, nu mai este nimic la noi. Asta arată nivelul nostru de lăcomie, atât de lacom am fost, încât Dumnezeu a trebuit să ne ia toate bogățiile, să ne distrugă. Păi avem, domnule, lăcomie, avem, domnule, lăcomie și pe plan spiritual, neapărat, că de multe ori, mi-aduc aminte că mă duceam la biserică, nu doar să-i cer lui Dumnezeu, nu știu ce reușită materială, dar inclusiv îi ceream virtuți și chestii din asta. Da, și te-a pus băcea deci să avem ne calci. Și ai încălcat glorios. Da. Deci dacă vin cei din afară acum și ne distrug și una și alta, și spiritualul și materialul. Nu putem spune acum că doar cei care aleargă după materie, doar din cauza lor, acum vin cei din afară și ne distrug. Și cei care aleargă după bunurile spirituale. Tot asta se întâmplă. Vin cei din afară și ne distrug. Vin cu New Age-ul peste noi, vin cu toate alealte. Deci rămăsesem aici să spun... Când spunem că pierdem energie vitală, înseamnă că ne luptăm pentru ea și o absolutizăm și atunci chiar o pierdem. Adică tot Dumnezeu alege asta. Am citit aici, nu? Că treaba lui e viața lui. Face ce vrea cu ea. Da. Mai sus, să vedem ce zice, aici eram, da. Putem accepta că suntem absolutiști idolatri? Din moment ce suntem și e clar că suntem toate variantele și ce rost are lupta. Una dintre absolutizări este cea în care apărăm viața proprie. Ne dorim să trăim, fugim de moarte. O altă absolutizare este cea a raiului, a binelui și trăim în iad. Și aici și acolo. Deci când absolutizezi raiul, trăiești în iad. O altă absolutizare este cea a non-vulnerabilității, pe principiul că se pierde energie vitală. Nu mai absolutizări oriunde. Luptăm cu ele, vrem să scăpăm de ele, le vedem rele și taman acolo rămânem în ele. Dumnezeu face tot jocul ăsta, acum se luptă, acum se apără, acum cedează, acum se revoltă, mereu mișcare în lumea duală și non-duală. Viața este așa cum este și oare o putem cuprinde cu mintea noastră? Problema, eu am observat ce vrei tu să zici. Ți se pare că în momentul în care noi absolutizăm non-reacția, da? Nu, hai să zicem la flirt. Neflirtul, când absolutizăm neflirtul, este o absolutizare. Nu, neflirtul
este inversul, e compensare. Deci neflirtul e compensare a absolutizării flirtului. Deci este acțiune și reacțiune. Este mecanismul divin prin care suntem echilibrați, prin neflirt. Deci în momentul în care absolutizează flirtul, această bucurie, acest sex fără atingere, omul are nevoie de invers, adică are nevoie să nu flirteze, ca să poată să-și conserve energia, să nu o piardă aiurea. Deci, când este fixat flirtul și este puternic, neflirtul este echilibrarea. Înțelegi? Deci, când este fixat plusul, este nevoie de minus, ca să poată să fie echilibrat. Și este necesar minusul, adică înfrânarea, restrângerea și mai departe, să te păstrezi la un singur bărbat sau o singură femeie, este necesar lucrul acesta, pentru că energia se duce la mai mult și te-ai terminat. Atunci și nu mai poți să iubești, că s-a dus la mai mulți și ești cu mai mulți în cap. Și nu mai poți să-l iubești și îl vezi defect pe celălalt, pentru că s-a dus. De ce îl vezi defect? Că ai pierdut energie. Și corespunzător gândurile se schimbă gândurile din noi. Când s-a dus energia în altă parte, nu mai putem să-l acceptăm pe celălalt. Da? Și gândim, ne împotrivim lui, luptăm cu el. Din cauza asta, asta este regula. Nu duce energie în mai multe părți, pentru că se va destrăma familia, iubirea și mai departe. Totul se strică. În mod automat se strică. Pentru că celălalt simte că nu-i mai dai toată energia, nu-i mai dai toată atenția și că nu mai iubești. Știi? Așa este. Confirm. Da. Mai departe, ai zis așa foarte frumos aici. Oare asta vrea Dumnezeu de la noi? Separarea femeilor de bărbați ca la țigani? Personal cred că se absurdizează comportamentul acestora. Îi crede în superior când de fapt Dumnezeu a făcut lumea lui diversă, fără superioritate sau inferioritate. Aici am spus că trebuie. Deci în mijlocul unei lumi în care toată lumea flirtează, modelul țiganilor este perfect, este ideal. Noi avem nevoie de modelul țiganilor. Înțelegi? Dacă noi folosim modelul țigan, deci modelul țiganului știi de ce funcționează? Pentru că toată lumea flirtează. De aceea el funcționează. Pentru că el este în contrabalans. În momentul în care noi am absolutizat acest model și am începe să criticăm ceilalți oameni, da, și să-i judecăm, ajungem să nu mai putem să iubim. Absolutizând acest model, atunci devine rău. Dar nu se ajunge acolo deloc, atâta timp cât omul este înclinat spre plăcere. Deci dominanta va fi întotdeauna în lumea aceasta plăcerea, materia sau bunurile simbolice puse pe primul plan și nu e suficient echilibru din partea modelului acesta care se opune bunăstării, belșugului, flirtului și mai departe. Nu e suficient acest model niciodată. Dominanta este pe bunăstare și pe flirt. Și nu cred că vreodată va putea să ajungă absolutizat. Deci modelul acesta al țiganilor este un model ideal într-o lume în care dominanta este materia și flirtul. Ok, când ne trezim că suntem un flirt, ne aducem țiganii în casă și ne-am echilibrat. Nu, trebuie să iei modelul acela. Să înțelegem modelul acela, cum funcționează și de ce este ales așa. Este o modalitate de supraviețuire a lor. Ei au înțeles că modelul acesta cu flirt i-ar fi omorât. Înțelegi? Și ei funcționează, deci ei cu sfințenie apără chestia asta. Eu am văzut, când m-am uitat pe stradă, nu se uită la tine deloc. Femeile lor nu se uită la bărbații, ceilalți bărbați, nu se uită. Privirea lor curge, așa, știi? Deci e sfânt treaba asta la ei. Din cauza asta, deci a fost o modalitate de supraviețuire, că altfel ajungeau ca noi și decădeau. Vezi că este o diferență, Doamne, între cuvântul sfânt și între cuvântul absolutizare? Pentru că ei nu absolutizează chestia asta, modelul lor, traiul lor de viață, de a nu se uita femeile la alții, nu-l absolutizează. Ba, îl absolutizează. Pentru ei este un mod firesc de a trăi. Oare crezi că le este frică? Da, le este frică de modelul ăsta modern al nostru. El e frică de el. Din cauza asta ei sunt drastici. Nu permite inversul. Nu permite inversul. Frica acum este. Și la fel... Dacă este să luăm asta. Și la fel tribul acela.
Hai să nu zic cuvântul fiică. Na. Mereu te blochez în cuvinte. Hai să zicem, nu știu, atenție, sunt atenți să nu cadă în modelul acesta al lumii moderne. Pentru că i-ar dispărea. Ei dispar ca entitate, ca etnie. Vor dispărea. Din cu asta ei nu pot să accepte așa ceva. Pentru că ei ar ajunge să se omoare între ei. Deci ei sunt foarte reactivi. Dacă femeia lor se uită la un alt bărbat, o bate. Sau îi fac moarte de om, îl atacă pe el automat, nici nu discută, scoate cuțitul și îl omoară. Deci nu se poate. Ei de fapt își apără etnia. Că ei dispar ca etnie. Da? Deci dacă ei nu sunt atenți la aceste lucruri, dispar. Pentru că ei au înțeles foarte bine că obișnuințele acestea moderne, cu îmbrăcăminte frumoasă, cu atracție, cu manicură, cu nu știu ce, ăsta te omoară și ei au pus regulile astea clare. Clare ca să poată să supraviețuiască. Pentru că au observat că se pierde energie. Ei de ce au aceste calități extrasensoriale puternice? Unii dintre ei. Din cauza aceasta. Pentru că ei se restrâng foarte mult. Viața i-a făcut așa, au fost sclavi tot timpul, s-au restrâns și din restrângerea aceasta au transformat-o într-un beneficiu. Și din restrângerea aceasta au câștigat valori fundamentale, taine deosebite, pe care acum le susțin, ca să nu zic apără, că te legi de cuvinte. Pe când noi ne-am dus în extremism, am vrut mai mult. Da. Ei s-au mulțumit cu puținul. Da, și trebuie să apere lucrurile acestea, pentru că altfel ar dispărea. Dacă nu-ți place cuvântul apărare, nu știu cum să zic. Ei trebuie să fie cu Dumnezeu, na, să pună pe Dumnezeu deasupra. Că întotdeauna cel care nu permite, spre exemplu, să se ducă, deci ei cu toții și ei în privat sau femeilor să se ducă exagerați pe materie, au regulă acolo și blochează atașamentul de materie, asta salvează etnia lor. Și sunt nevoiți să facă chestia asta, să blocheze. Deci sunt mult mai mult cred în Dumnezeu decât noi. Mult mai mult. Că am văzut, eu am discutat, am spus, odată la spital am avut un țigan lângă mine și el vorbea în acești termeni. Deci dacă mi se întâmpla ceva neplăcut, a zis, păi l-am supărat pe Dumnezeu. Deci era simplu. Toată Biblia lui era atât, știi? Dacă era o neplăcere, l-am supărat pe Dumnezeu, știi? Atât făcea el. Și atunci se corecta pe sine, vedea unde a greșit și în exagerare, unde a exagerat, știi? Am mâncat prea mult, am băut prea mult, așa zicea el. Am mâncat ca prost, am băut ca prostul și mai departe, știi? Deci exagerări, el exprima exagerări și atunci Dumnezeu a trebuit să mă oprească în modul acesta. Foarte simplu a gândit și e clar și simplu și îi făcea sens și dădea posibilitatea să schimbe ceva în viața lui. Deci era centrat pe schimbare. Afirmația aceasta nu era o filozofie goală. Era concentrată pe schimbare, schimbarea vieții lui. Deci el se concentra imediat, zice, mă duc acasă și încep să văd unde am exagerat eu, unde am băut prea mult, am mâncat prea mult, ce am făcut. Da? Ceva am greșit. Deci așa gândea el întotdeauna când apărea o năpastă asupra lui, o nefericire, el se restrângea. Nu mai am nicio părere. Caută să... Nu știu, ceea ce am observat la țigani este că și ei acum se duc foarte mult spre material. Pentru că am văzut atâta lux, atâta palate, casii imense acolo cu... Da, dar nu le apreciază. Dar nu le apreciază. Ei stau într-o cămăruță mică și dita lui palatul este pentru ochii lumii, pentru imagini și mai departe. Nu, nu e adevărat. Ei stau într-o cămăruță mică și asta înseamnă că ei nu pun preț pe casa respectivă. Casa respectivă este doar pentru lume. Uite, îi dă lumii... Și atunci pun preț pe imagine? Nu pun un preț pe imagine. Deci asta este lumea, lumea este strălucire, este atrasă de strălucire. Uite, asta este, ia tu lume, ia strălucirea aceasta de la mine. Dar el stă într-o singură cămăruță. Da? Și se limitează și sunt cumpătați. Sunt echilibrați. Că e normal să fie echilibrați, că ar dispărea dacă n-ar fi echilibrați. Deci și-au făcut un sistem de reguli care îi echilibrează. Că altfel, dacă sunt exagerați, mor.
sau se pierdă în printre ceilalți. Nu, se apără modul acesta prin acest echilibru. Sunt echilibrat. Dacă tu nu-i simți, i-am văzut, știi, au o curățenie sufletească incredibilă. Față de români, sunt parcă sunt de pe altă planetă. Au curățenie, au seninătate, au o stare de fericire continuă, sunt curați la suflet, sunt frumoși, au o frumusețe interioară deosebită. Înțelegi? Hai să citim mai departe. Doamne, am citit. Ne-am separat femeile de bărbați pe principiul că se pierde energia vitală. Deci și aici un principiu pus pe primul loc. Am renunțat la îmbrăcămintea frumoasă tot pe principiul că se pierde energie vitală. Și aici tot un principiu. Păi normal că e pe echilibru. Deci noi trebuie să echilibrăm lucrurile acestea. E normal să venim, să compensăm. Deci nu este o absolutizare, e o compensare. Absolutizarea este când punem ceva unit de pe primul plan și luptăm pentru el. Aici noi doar compensăm. În măsura în care toată lumea flirtează, a nu flirta este soluția de salvare. Da? Păi acum am înțeles, Doamne, că care e diferența între compensare și absolutizare. Da. Pentru că era ceva neclar un pic. Că toată lumea se îmbracă frumos, a nu te îmbrăca frumos și atrăgător este a nu pierde energie subtilă. Păi e bine. Că întotdeauna cred, în toată istoria omenirii, de cât va exista Pământul, cred că dominanta întotdeauna va fi spre mai bine, mai sus, mai frumos, mai mare, mai plăcut. Întotdeauna pe materie va fi dominanta. Și atunci, în mijlocul acestei avalanșe dominante a materiei, a te opune ei este salvarea sufletului. Dar dacă te opui în mod exagerat, da, va trebui să fii lovit din față și iarăși e o problemă, pentru că când pui, spre exemplu, bunurile simbolice pe primul plan, vreau să spun că în derivat din biserică este absolutizarea asta bunurilor simbolice. De la biserică vine. Da? Deci această grupă de oameni care exagerează prin tristețe, prin mâhnire, prin nefericire și tot timpul sunt în starea aceasta și nu este corectă. Uite, se absolutizează liniștea, știi? Nici liniștea nu este bună. Liniște, ești în mijlocul agitații și zgomotului mare, e nevoie de liniște. Dacă nu e prea multă liniște, ai nevoie de invers, ai nevoie de zgomot. Nu poți să stai, înnebunește în liniște prea mare. Sunt experiențe cu oameni care au fost ținuți închiși o lună de zile sau mai mult și au nebunit. În liniștea aceea, au nebunit în cauza liniștii, ei dormeau, mâncau, erau oameni obișnuiți, dar datorită liniștii respectivă au nebunit. Nu suntem făcuți pentru așa ceva, suntem făcuți pentru un echilibru. Deci în mijloc... Exact ceea ce se întâmplă la spitale, doamnă. Da. E atâta liniște acolo, cel puțin la spitalele de psihiatrie, da? Îi închid acolo într-o liniște totală, într-un mormânt acolo și... Păi vor să-i omoare, păi de-aia ei știu foarte bine asta. Deci dacă le dai liniște, îi omor pe ăștia. Ei au nevoie de vitalitate, de viață, de muzică, de nu știu ce. E invers. Dacă îi bagi în spitalele de psihiatrie și îi bagi în liniștea respectivă, vrei să-i omori. Și cu medicamente, la fel. Da, 10 ani. Nu mai discutăm femeile cu bărbații mai mult de 3 minute, tot pe principiul că se pierde energia vitală. Să fie chiar așa, absolutizăm energia vitală și ne pierdă ei. Am făcut idol din ea. E foarte bine. Atâta timp cât există o exagerare, nu e vorba de idole, e vorba de compensare. Simți nevoia să compensezi, nu? Când mănânci, când e prea mult dulce, simți nevoia de acru. Nu este... Da. Că nu poți. Exact, acum am înțeles, doamna, înțeles ce înseamnă compensare. Ia bucă-te tu să mănânci niște prăjituri, mănâncă două prăjituri și să vezi cum te duci și, păi, și bei o apă din aia de varză, cum se numește, o zeamă de varză, acră. Sau o lămâie starță. Sau imediat te duci și storci o lămâie, că nu mai poți de atâta dulce. Acest lucru se întâmplă. Băi, e foarte bună prăjitura că vine realitatea noastră, dar asta nu înseamnă că trebuie să mâncăm toate. Exact cum ai spus tu, o linguriță, două și gata. Da. Și zice aici, și mai avem un idol, să urmăm înălțarea. Unde să înălțăm din moment ce chiar suntem chiar El, chiar Dumnezeu? Deci, în momentul în care suntem dominați de materie, de câștig, de avere și mai departe, a te restrânge din toate astea este înălțare. Păi e bine. Deci nu e vorba de absolutizare, e de compensare. Trebuie să echilibrezi. Exagerarea
faptului că noi ne preocupăm mai tot timpul numai cu câștigul, numai cu averea, numai cu fericirea acestei lumi, trebuie compensate. Ce ne omoară pe noi? Absolutizările ne omoară. Poftim? Da, mai tot timpul ne ocupăm nu doar de materie, dar ne ocupăm și de chestia asta spirituală. Vai de mine cum este asta, a devenit al doilea tip de absolutizare. Și ăștia ce au făcut? Au zis, gata, acum, ca să vă luăm tot, știi, ne-au pregătit mai de mult spiritul. Și cu New Age-ul și cu biserica au dat o tare de tot și toată lumea acum e cu credința și cu New Age-ul. Deci cu bunurile simbolice absolutizate, că New Age sunt tot bunuri simbolice absolutizate. Ar fi interesant să întrebăm pe Simona care sunt bunurile simbolice din New Age. Ce ne promovează ei? Preocupare exagerată pentru tine, ceva în genul ăsta care vine tot în întâmpinarea materiei, tot spre întărirea materiei. Bun. Și acum o să vină cu noua ordine mondială, cu mare resetare și zice nu veți mai avea nimic și veți fi fericiți, veți ia posesiile, da? Pe care înainte le-ai pus pe primul plan și rămâi cu ce? Bunurile simbolice. Ăstea ucide, nu te vezi. Pentru că omul care absolutizează, spre exemplu, smerenia, fericirea sufletului și mai departe, el devine foarte, foarte radical, foarte rău. Deci puterea de a cădea se cade mai puțin din materie absolutizată decât din bunurile simbolice absolutizate. Devin foarte răi. Uite-te, spre exemplu, sunt anumite religii unde oamenii sunt extrem, extrem de radicali. Absolutizează tradițiile respective și că ce a zis salvatorul lor și devin foarte radical, pot să omoare omul. Dacă spui că nu există salvatorul lor, te-a omorât. Deci, asta ce rezultă? Asta înseamnă că absolutizarea bunurilor simbolice duc la un nivel de radicalism, de ură, incredibil de mare. Deci oamenii aceia nu mai au suflet, nu mai fac nimic pentru sufletul lor. Ei sunt numai orgoliu. Și din cauza asta atrag din față pierderi. Și trebuie să vină alții să-i bombardeze și să-i omoare. Înțelegi? De aici vine. Trebuie să înțelegem ce s-a întâmplat acolo cu poporul acela. Deci au dat salvatorii la mai multe popoare. Unii au fost mai radicali decât alții. Nu pot să spun că noi creștinii suntem mai radicali decât alții care au primit aceeași salvator. Suntem tot așa de radicali. Și nu putem să ne acceptăm între noi. Și atunci, pe nivelul respectiv de radicalism, de cât de strâns ne ținem de acele absolutisme, virtuții, idealuri, principii și reguli, atât de puternic trebuie să vină din față Dumnezeu să ne distrugă absolutisme. Și asta se întâmplă. În Orient asta se întâmplă. Deci Dumnezeu a dat putere celuilalt ca să distrugă acel popor pentru că are un grad de absolutizare extrem de mare care este foarte periculos pentru că îl atacă pe Dumnezeu în persoană. Deci ei cum au făcut? Au dat salvatori și ne-au crescut agresivitatea interioară. Ne-am atașat de materie și am pus bunurile simbolice pe primul plan. Deci noi avem două orgolii. Noi față de ei avem orgoliu material foarte puternic și orgoliu spiritual foarte puternic. Amândouă suntem. Când lăsăm pe unul, intrăm în celălalt și pățim la fel. Deci nu e nicio deosebire între orgoliu material și orgoliu spiritual, sunt egal. Și după aceea le-a dat puterea. Deci în momentul în care ne-au dat salvatorul, ei ne dețin. Ei nu au salvator și atunci nouă ne-a crescut orgoliu și ei vin împotriva noastră. Deci ei deja au putere mondială și vin împotriva noastră și ne distrug. Asta este toată mișcarea care este făcută din Vechiul Testament. Este simplă, foarte simplă. Ne-au dat idol, noi ne-am ținut de idolul aceea crezând că asta trebuie noi să facem, pentru că idolul ți-a adus și materie, ego puternic, a adus și bunurile simbolice, adică dorința de îndepărtare de materie. Deci amândouă sunt. Ego-ul se manifestă în două forme. Într-o formă de dorință de materie, mai mult bine pentru sine, și într-o formă de restrângere, care în momentul în care este absolutizată, devine orgoliu spiritual. Adică lepădare de sine și mai departe. Când se absolutizează, oamenii devin radicali. Tot așa de radicali ca și cel care caută materia. Și tu umbli mai departe și zici în non-dual, te plimbi non-dual și zici că unde să ne lățăm din moment ce suntem chiar El, chiar Dumnezeu în lumea Lui. Deci nu se poate. Când faci o explicație, nu poți să te duci așa în non-dual. Rămâi acolo în dual și explică ce se întâmplă în dual, că sunt cele două posibilități, da? Și
Când una e întărită, cealaltă e necesară. Când e cealaltă întărită, inversul e necesar. Asta se întâmplă. Deci o compensare, o echilibrare. Asta se întâmplă în dual. Și după aceea, după ce ai echilibrat, poți să zici că bine, Dumnezeu în toate pozițiile și nu poți să critic pe nimeni și nu poți să corectez pe nimeni. Totul e bine așa cum este. Dar după aceea, că altfel dacă lași neechilibrat în dual, te lovește. Te lovește cu dualul neechilibrat. Deci trebuie închis. Deci mai întâi compensăm. Mai întâi compensăm. Da, trebuie închis circuitul. Ai deschis un circuit, trebuie să-l închizi. Da. Da. Și dacă o facem tot, El o face, că așa vrea El, deci a intrat în un dual. Dumnezeu este aici pe pământ ca să experimenteze infinite roluri și posibilități. Nu doar Biblia ne-a păcălit cu primordialitatea bărbatului, dar și principiile ne păcălesc și morala. Da, dacă le absolutizez, sunt bunuri simbolice și asta înseamnă orgolul spiritual și nu omoară. La fel de bine ca materia, ca banii. Tindem să facem absolutizări din orice și nu ne dăm seama că lumea lui Dumnezeu este atât de interesantă, magică, tocmai pentru diversitatea ei. Există ceva greșit în lumea lui? Mă întrebam, cine a creat toate legile pentru creștini și pentru evrei? La creștini sunt doar 10 reguli, la evrei sunt 613. Evident, Dumnezeu a făcut totul ca să experimenteze cât mai multe roluri, cât mai multe situații. Și cine spune că evreii ne sunt superiori pentru că se comportă așa cum se comportă, iar noi suntem inferiori lor? Povestea asta cu Iacob și Esau din Vechiul Testament a creat multă dezbinare între oameni. Și poate că totul a început și nu de aceștia, nu de la aceștia, ci de la povestea lui Adam și Eva. De când au fost separați de Dumnezeu și alungați din rai. Povestea Evei, cea care îl ademenește pe Adam să muște din măr, ne duce tot în ură. Ne duce... E perfect. Da. Când ai venit în lume, ți s-a arătat primul om și nu ai văzut femeia. Și asta pentru că omul respectiv, sau mai bine zis bărbatul Adam, era una cu femeia lui în iubire. Un întreg, adică ai văzut că cum acei oameni scriau o carte, adică Biblia. Scopul era manipularea omenirii. Poate da, poate nu. Tot Dumnezeu și acolo își dorea și alte experimente în lumea lui. În non-dualitate totul este iubire, armonie, iar în dualitate este și ură și manipulare și zvrătie și dogmă și idolatrie și câte mai câte. Deci știi ce se vede aici? Nu avem voie să ne înducem în non-dual. Ne înducem în dual pentru noi, nu pentru ceilalți, și doar în momentul în care noi am echilibrat, păi n-am rezolvat nimic, rămânem acolo considerând că este că am absolutizat neflirtul. Păi nu s-a întâmplat asta. Și atunci ce anulez funcția lui e de echilibru. Noi trebuie să venim să echilibrăm dominanta exagerată a flirtului. Că se pierde energia acolo. Deci, școala iubirii, ceea ce a spus din poruncă de sus de la Dumnezeu, că Dumnezeu a zis că, uite, este un timp acum, este timpul că murim cu toții, să spunem lucrurile pe nume și să arătăm că se pierde viața. Ei bine, lucrurile astea au fost spuse și de alții. Eu am văzut film, am citit articole, deci lucrurile astea sunt spuse, sunt cunoscute. Dar sunt la un nivel în care este restrâns, nu oricine poate să ajungă acolo. Că dacă, spre exemplu, ca să ajungi la acele articole, trebuie să plătești sute de dolari. Și cine face lucrul acesta? Înțeles, decât specialiștii. Deci această informație există, dar nu poate să existe decât, nu poate fi dată la toată lumea. Deci noi trebuie în primul rând să înțelegem că este bine, să nu zicem că este o idolatrie, că este rău să nu flirtezi. Este bine că nu flirtezi pentru că se acumulează această energie a hormonului testosteron, da? Și nu se mai epuizează în altă parte. Energia vitală este concentrată pe familie, se pot naște copii și se poate construi o familie. În mijlocul dezorganizării și distrugerii și haosului vieții, a compensa pe invers este salvarea noastră. Deci nu putem să zicem că e o absolutizare și un lucru rău. Da. Deci faptul că acolo la țigani nu se comunică femeia cu bărbatul este foarte corect, pentru că bărbatul are tendința să domine femeia și femeia va avea tendința să se lupte cu bărbatul și nu se, sunt șoarecile și pisica, sunt câinele și pisica, nu se pot accepta, nu se pot accepta. Deci trebuie fiecare lăsat în lumea lui, în domeniul lui acolo, pentru că altfel se luptă. Bărbatul și femeia nu se întâlnesc decât în iubire.
Și iubirea înseamnă dovezi de dragoste unul pentru altul continuu. Mai ești acum? Da. Da, s-a făcut claritate acum, Doamne, în ceea ce privește compensarea. Deci noi... Pentru că tendința era și a mă duce în non-dualitatea. Sau să absolutizezi, să zici că și asta, care este o reglare, e un echilibru, care era bun, de divin făcut, nu? Și să-i zic lui Dumnezeu că tu faci absolutizarea acolo. Păi nu, că trebuie să mai... În oceanul ăsta mare de flirt, trebuie să existe un echilibru. Ce vrei toți frumoși și frumoasele să moară? Să mai rămână acolo câțiva frumoși și frumoase. Și ce zici tu aici? Povestea Evei care îl ademenește pe Adam să muște din măr ne duce tot în ură și acuzații împotriva ei. Și am făcut și idol din Adam sau chiar l-am desconsiderat pentru neputința lui de a se lăsa ademenit. Când, așa am citit mai departe, scopul era manipularea omenirii, poate da, poate nu, tot Dumnezeu și acolo. Își dura și alte experiențe în lumea lui. În non-dualitate totul este iubire, armonie, iar în dualitate există și ură și manipulare și răzvătie. Și dogmă și duratie și câte mai câte. Să știi că în dualitate echilibru este iubire. Când se echilibrează, deci, de exemplu, în oceanul de flirt a venit cu non-flirt, este echilibrare, este iubire. Nu? Salvare. Salvarea sufletului. Deci când vii cu inversul, întotdeauna vii din iubire. Dumnezeu te susține și atacă ceea ce este dominant. Prin noi, Dumnezeu atacă dominanta lumii. Da? Ca să o salveze. Și bine face. Toate create... Deci compensarea e bine. Păi e salvare, nu numai că e bine. El oricum face chestia asta. Tot timpul face compensarea el. De exemplu, pui pe primul plan nepăcatul, da? Și atunci îți vine păcătosul din față. Deci cu cât te ții mai sus și ești mai radical și zici că cel mai important lucru în viață este să nu păcătuiești și încerci să nu păcătuiești, vei păcătui. Pentru că vine Dumnezeu prin tine, interiorul tău vine din tine, se ridică sub formă de păcat. El se ridică, El devine păcat și te pune să păcătuiești. Să-ți fie frică vreodată să absolutizezi ceva. Să ajungi la un nivel în care să-ți fie frică să pui ceva pe primul plan din lumea asta. Bunurile astea simbolice sunt nenorocire. Toată lumea visează nu știu câte 600 de virtuți și așa mai departe, să le pui pe primul. Păi toate virtuțile alea îți va crea inversul în tine și vei fi păcătosul păcătoșilor. Că de aceea a fost puse pe primul plan. Că noi nu înțelegem că acolo în Vechiul Testament Dumnezeu a zis nimic mai sus și ei pun virtuți mai sus. Păi vrei să mă omori? Când Dumnezeu a zis nimic mai sus, vrei să îl arunci împotriva mea, să mă calce în picioare, să mă nenorocească? De ce pui reguli pe primul plan? De ce? Că vine potriva ta și le vei încălca. Pui virtuți, pui idealurile respective, îți face pulbere, îți distruge toate idealurile. Prin tine și prin ceilalți. Când pui dreptatea pe primul plan, va veni nedreptate. Și toată lumea, cum este concentrat? Gândește-te, toată media este pe dreptate. Dacă te uiți la un telejurnal, toate jurnalele îți arată pe principiu, uite ce rău este. Deci se absolutizează o dreptate. În spate, uite că l-a făcut crimă, nu știu ce, este nedrept, știi? Când respingi nedreptatea, întărești dreptatea. Când întărești dreptatea, de fapt, atragi nedreptate. Deci toate sunt mecanisme prin care să se atragă inversul. Vei trăi. În momentul în care tu, în interiorul tău, când vezi situațiile alea, calamitățile alea, nenorocirile acelea, la televizor, la telejurnal, vei alege în tine inversul. Când alegi inversul, vei crea situațiile acelea în viața ta și te-a făcut diavol. Ești diavol. Deci televizorul te face diavol. Asta este mecanismul. Noi zicem, când ni le dă ca să evităm și să vedem să ne apărăm. Nu e adevărat. Vei căuta, vei absolutiza dreptatea, adevărul și așa mai departe, toate lucrurile le vei absolutiza, o anumită optică a ta de bine, un bine propriu, le vei absolutiza, că asta te îndeamnă mereu, uite ce rău este, da? Și atunci se absolutizează, creează un bine pe care îl absolutizezi și vei crea răul acela. Te pune să creezi în viața ta toate lucrurile acelea pe care le-ai respins și le vei crea, deci te diabolizează, da? Și iei diavolul respectiv în tine, că diavolul ce este? Ceva pus mai sus. Orice pui mai sus se numește diavol. Asta este diavol. Noi nu știm ce este diavol. Și nu ne gândim, stai puțin, mă uit la televizor, dar ce fenomen se întâmplă acolo? Mă uit la un film, acolo e numai violență. Ce se întâmplă acolo? Când este violență, de ce este numai violență în filmele? De ce le plac oamenilor filmele cu violență? Pentru că în momentul în care ei
văd aceste filme, îi neagă violența respectivă și îi zic că mai prețios este binele, dreptatea și mai departe, adevărul este mai prețios. Când fac chestia asta, îi aduc în viața lor toate nenorocirile din filmul acela, sunt programați. Sunt programați. Când te uiți la un film cu violență, te-a programat la violență. Când te uiți și atunci când te uiți la un film cu... Când te uiți la un film cu dragoste? La fel. Când te uiți la un film cu sexualitate, ești programat la sexualitate. Deci așa funcționează toată media. Aceasta este o programare neurolingvistică, predictivă înainte. Da? De ce predictivă? Pentru că în momentul în care ți-a dat un fenomen negativ, ai luat fenomenul pozitiv și ai luat ce? Diavolul. Ai absurdizat pozitivul. Pozitivul ce este? Diavolul. Întotdeauna ai impresia că personajul pozitiv este cel care învinge. Personajul pozitiv este de fapt diavolul. Care este divinul într-o situație de viață? Plus și minus. Deci într-o situație de viață trebuie să ajungi în starea de echilibru, să nu vezi defecte și că este rău, nici minusul, nici plusul. Să înțelegi că toate sunt necesare unul pentru altul. Sunt generate unul de altul. Când absolutizezi binele, vei avea rău. Întotdeauna. Și spun asta doar pentru faptul că omul este polarizat doar pe o parte, doar pe bine. El fixează numai binele și evită rău. Evită inversul binelui. Și atunci el creează inversul. Își creează o viață nenorocită. Cu cât absolutizează mai multe virtuți și idealuri, cu atât viața lui va fi nenorocită și va fi pus să facă inversul la lucrurilor pe care le-a respins. Tot ceea ce a respins, el va trebui să experimenteze singur. Uite-te, tu ai fost la mănăstire, ai fost îndoctrinată, ți s-au dat toate regulile acelea și ți-a venit pe dos. Totul ai încălcat. Exact ceea ce ziceai tu că este rău, ai făcut. Așa este. De ce? De ce ai făcut? De ce te-ai lăsat păcălita? Deci cei care introduc rău în lume sunt cei care absolutizează binele. Adevărul, dreptatea, virtuțile, idealurile, principiile, regulile, toate nebunile astea, cel care binele. Toți care absolutizează binele acesta sunt cei care introduc rău în lume. Și asta este mecanismul de posesie. Așa funcționează posesia. Așa suntem noi diabolizați. Suntem posedați de diavol. Diavolul ce este? Binele absolutizat. Definiția lor, că spune și pe față, ce este diavolul? Binele meu, adevărul meu, dreptatea mea pusă mai sus. Ăsta este diavolul. Când l-ai absolutizat pe ăsta, te-ai nenorocit. Apar în viața ta exact lucrurile pe care, inversul lor, pe care le-ai respins, pe care le-ai desconsiderat. Și te pune să le trăiești pe tine. Dacă absolutizezi castitatea, îți vine inversul. Și vei fi pus să încalci castitatea. Din cauza asta, prădătorii atacă întotdeauna femeile care sunt religioase, pentru că știu că sunt vulnerabile. De femeia religioasă are niște absolute și tot ceea ce a respins, ea dorește. Dorește. Și atunci vine prădătorul, cheamă prădătorul. Vine la fix. Vine prădătorul pe dorința ei. Are putere sexuală foarte puternică. Pentru că înfrânează puterea sexuală. Și cu cât o înfrânează, cu atât o pierde energie. Normal, ar trebui să o folosească pentru ridicare, pentru a realiza lucruri în viață, pentru creativitate. Dar nu știu oamenii. Sunt lucruri mai intime aici de spus, nu le pot spune acum deocamdată, poate altă dată. Dar astea sunt lucrurile, fenomenele care se întâmplă. Hai să mergem mai departe. Din moment ce omul din fața mea este însuși Dumnezeu, ce mai pot spune? Rămâne admirația, slăvirea lui, Dumnezeu face intervenția și tot Dumnezeu nu face intervenția. Dumnezeu manipulează și tot El nu manipulează. Iar te duci în undoar. Am ajuns să spun cam așa, astăzi am fost rea cu cel din fața mea, ei și ce? Tot Dumnezeu a făcut asta ca să nu mai doresc doar bunătatea. Da. Ca să nu mă desconsider, să nu mai desconsider răutatea. Și tot Dumnezeu a fost rău. Dumnezeu este și El urcă și coboară, pierde și câștigă energia vitală, se echilibrează și se dezechilibrează când vrea El. Asta e corect. Vrem să rămânem în echilibru și nu putem pentru că nu înțelegem că tot El face tot. Când zicem că am înțeles cum funcționează, Dumnezeu ne arată că nu am înțeles nimic. Ne apărăm viața de absolutizări ca să nu murim.
ca să nu ne îmbolnăvim, ca să evităm suferința. Și tot în absolutizarea vieții rămânem și tot spre moarte mergem, pentru că absolutizăm ceva, pentru că apărăm viața care ne-a fost dată. Să mă las, Doamne? Da, lasă-te. Și lasă așa. Asta e concluzia care a fost dată de tine. Dar acum am mai urcat puțin și am înțeles că întotdeauna este necesar inversul și va fi necesar în viața noastră, el vine automat și este irepresibil, nu poți să-l oprești. Când pui ceva pe primul plan, va fi distrus. Și te pune prin tine să trăiești lucrul acela invers pe care tu l-ai respins. Sau să-ți vină din față. Adică tot ceea ce noi desconsiderăm ne pune să facem noi sau ne vine din față. Nu scapă nimeni de chestia asta. Deci Dumnezeu lucrează întâi, doar lucrează în compensare, în echilibru, echilibrează. Și echilibrarea nu este rea. În oceanul de absolutizări a bunurilor simbolice, nu? Că suntem radical, te uiți la cât de radical este omul. Atunci el are nevoie de invers ca să poată să trăiască. Da? Și, spre exemplu, absolutizez nepăcatul, vom face păcat automat, să se înțeleagă lucrul ăsta. Când zice că numai așa trebuie să fie, lucrurile vor fi pe dos. Nu putem să ne opunem. Nu ne va lăsa. Noi avem libertate, noi în momentul în care zice că ceva este mai bun sau mai rău, acolo este libertatea noastră. Dacă nu o punem pe primul plan, o fixăm și o aplicăm în viața noastră, noi de fapt devenim posedați. Cine ne posedă? Absolut respectiv. Ăia sunt diavolii. Tot ce este absolut este diavol. Dacă în momentul în care vii pe invers, nu este un absolut. Dumnezeu te pune să echilibrezi. El acționează prin tine ca să distrugă. Deci faptul că noi, de exemplu, nu flirtăm, Dumnezeu vine prin neflirt ca să distrugă flirtul. Deci cu cât flirtul devine mai dominant și se pune în pericol existența omenirii, atunci Dumnezeu întărește inversul și va veni împotriva flirtului în orice mod posibil și îl va distruge. Ceea ce se și întâmplă. Eu am văzut multe clipuri din acestea pe TikTok din Occident și mai ales din Statele Unite, unde foarte mult, foarte mult, toate sunt centrate pe flirt. Că nu e bine să flirtezi, că nu e bine, că se destramă familia, că se pierde energia. Lucrurile astea care le-am vorbit noi aici sunt de fapt tema generală care se discută în Occident și în America. Tot timpul toată lumea încearcă să, în mod natural vine această înțelegere, să știi. Deci toate mecanismele sunt naturale. Când ne vom duce întotdeauna prea mult într-o parte, va veni inversul. Că e Dumnezeu la butoane, va veni pe dos și nu va distruge. Când omenirea s-a dus prea mult spre materie, nu? Uite, vine Dumnezeu și zice, nu veți mai avea nimic și veți fi fericiți. Ți le ia pe toate. Din cauza noastră, că am pus materia pe primul plan. Apoi, uite, ne ducem și fugim din materie, când le ia pe toate și le pierdem și ne ducem unde? În spiritualitate și absolutizăm spiritualitatea. Bunurile astea simbolice. New Age și biserica. Când le absolutizăm pe astea, vor fi distruse. Și biserica este distrusă acum. Vine conceptul acesta de ecumenism, unește toate bisericile și distruge biserica. Da? Și acolo apare o toleranță extraordinar de mare. Da, toleranța aceasta asta arată. Arată că noi am pus ceva pe primul plan și am fost radical. Salvatorul. Deci Dumnezeu distruge salvatorii acum. Tuturor popoarelor. Întâi îi amestecă pe toți și nimeni nu se mai vadă o diferență între salvatorul meu, salvatorul tău, da? Și încetul cu încetul, închinarea la salvatori se va încheia, se va termina. Și distruge biserica în forma în care este. Dar va fi luată de cine? De New Age. New Age-ul este pregătit acum să fie noua biserică a lumii. În care nu o să mai aibă salvatori, în schimb, o să aibă bunuri simbolice, care sunt o nenorocire. Bunurile simbolice, astea virtuții, dialog, principii, reguli, astea absolutizate va aduce moartea. Oamenii devin și mai radicali. Deci tot ce este gândit de mult timp, foarte bine, este, toate situațiile sunt experimentate așa cum a fost cu Univers 25. Univers 25, 200 de experimente a avut. Și în toate experimentele s-a întâmplat exact același lucru. După 2-3 ani de zile au murit toți frumoșii și frumoasele. Deci trebuie să înțelegem că fenomenele acestea sunt trăite de noi. Noi suntem vectori care
mergem în direcția de echilibru, de echilibrare pe care Dumnezeu ne arată. În general, calea iubirii este pentru echilibrare. Dar în același timp, uite că are și o poziție de echilibrare a mișcărilor generale ale omenirii. Deci, dacă flirtul este general, uite, școala iubirii a simțit nevoia să meargă să echilibreze acest flirt general. Natural, nu a vrut nimeni lucrul ăsta. A venit o doamnă și a pus o întrebare și la doamna aceea, uite ce a ieșit. O nuanță, știi, pe care noi nu am explicat-o pentru că eram pe general. Deci este bine ce se întâmplă, nu este de eliminat nimic. Spui că este important să rămânem liniștiți în adânc. Însuși cuvântul important ne trimite la absolutizarea liniștei. Există ceva important în lumea asta pentru suflet? Dumnezeu este și liniște și neliniște. Păi da, în atâta neliniște, liniștea este importantă. Dacă trăiești prea mult în liniște, neliniștea este importantă. Zgomotul e important. Când vom dori liniștea în adânc, vom avea neliniștea. Așa cum spui și tu, frumos spui. Eul ne îndumnezește. Deci, eul nu este ceva rău. Este însuși Dumnezeu cu mască de ego. Este partea din monedă despre care am tot vorbit în trecut. Am mai observat un lucru. Cu cât încercăm să nu fim poziționați, cu atât suntem mai poziționați. Și asta pentru că vedem ceva rău în poziționare, în absolutizare, în împărțire, în idolatrie. Scoatem etichetele de rău și putem pune etichete de și și. Da, deci de fiecare dată să nu zicem că ceva este absolut rău. Orice cale alegem este cale. Este însuși Dumnezeu cu mască de ego. Este parte din moneda despre care am tot vorbit în trecut. Cu cât încercăm să nu fim poziționați, cu atât suntem mai poziționați. Și asta pentru că vedem ceva rău în poziționare, în absolutizare, în împărțire, în idolatrie. Păi este într-adevăr absolutizarea, bunul simbolic este rea, pentru că ne face să fim intoleranți, curuți, nemiloși și nu mai putem să iubim. Și este rea, are consecințe rele în viața de zi cu zi. Și trebuie să echilibrăm lucrurile acestea, să zicem că absolutizarea poziționării, absolutizările sunt, aduc nefericirea și necazul în viața noastră. Însă durează un timp până când omul va fi tot timpul, va căuta inversul, da? Se va lăsa pe sine și mai departe, va evita polarizările și va merge pe și, va dura un timp până să vedem ce se va întâmpla atunci, că am putea să ajungem să căpătăm orgoliu din absolutizarea inversului, smereniei, spre exemplu. Când absolutizăm smerenia, ne trezim că suntem nesmeriți. Când devenim intoleranți și nu mai putem să-l acceptăm și îl urâm pe cel care nu este smerit ca noi și ne credem superior, în clipa respectivă noi am căzut. Deci sunt cele două posibilități care se întâmplă. Întotdeauna este rău, spre exemplu, să absolutizezi bunul simbolice, într-adevăr. Dar când reușești să le compensezi, să nu mai le pui pe un plan și să folosești și tot timpul, da? Când folosești și, nu am experimentat noi și, am mers pe ideea de smerenie. Ideea de smerenie este tot un absolut. La fel ca celelalte absolute. Da? Deci, să fim înfrânți cu inima, este tot un absolut. Soluția asta din școala iubirii nu am experimentat-o până acum mult timp, să vedem ce este, dar cu siguranță simt că când zicem și asta e valabil și asta e valabil, atunci nu mai ne deranjează nimica. Când spuneți, pe exemplu, la sfârșit, după ce am zis că idolatria este rea și uite ce a făcut și ce nenorocire a făcut și dacă nu stăm pe o parte polarizați și luăm și atunci suntem echilibrați, atunci putem la sfârșit de tot să spunem, da, și dacă omul merge pe idolatrie, tot Dumnezeu merge pe idolatrie și este bine și așa că va suferi mai repede și suferința aia îl va aduce să vadă care sunt consecințele negative ale idolatriei. Deci e bine și așa, și așa. Când ajungem la această înțelegere, lăsăm armele jos și rămâne doar tăcere. Dar nu știu pentru cât timp. Da, deci noi scoatem etichete de rău, zici tu, și punem etichete de și. Orice cale alegem este cale divină. De fapt, el alege. Avem totul în noi. Și diabolizarea și sfințenia. Și cel care alege diabolizarea sau sfințenia este tot el. Fugim de iad, fugim de diavol, fugim de absolutizare și fix acolo ajungem. Nu înțelegem oare că ce respingem atragem? Nu înțelegem oare că Dumnezeu se manifestă în ambele poziții și că oricând ne duce în poziția pe care o vrea el? Nu înțelegem că asta este lumea lui
și iadul cu suferință și raiul cu plăcerea sunt lumea lui. Da, în rai există plăcere, e o plăcere să stai acolo comparativ cu iadul. Și tu, Doamne, ai trăit experiența raiului acolo sus la prag și ai simțit cât este de plăcut acolo. Vezi, dacă nu căutăm plăcerile din lumea asta, atunci căutăm plăcerea raiului. Cuvintele astea două, lasă așa, sunt cheia. Nu mai căutăm nimic, lăsăm totul să curgă cum vrea el și atunci viața se schimbă. Emma are o vorbă faină, tare. Mi se fâsâie. Sau, mai pe înțelesul tuturor, îmi este indiferent unde ajung. Nu mai caut raiul, nu mai resping iadul. Primesc ce vine și atât. Nu mai absolutizez raiul, nu mai doresc raiul, iar viața, iau viața așa cum este. Ambele căi sunt creația lui Dumnezeu. Sunt visul lui și în ziua când se va trezi Dumnezeu din vis, vor dispărea toate sau cine știe ce altă minune se va mai întâmpla. Da, dacă el se exprimă și prin rai și prin iad și prin diavol și prin nu știu, iubire, el se exprimă prin ambele poziții, atunci nu este nimic greșit. Dacă el ce face? El doar compensează lucrurile, echilibrează lucrurile, atâta face. Nu pot să zic că echilibrarea că o face, el este rea, da? O face, dar a constat faptul că atunci când el, Dumnezeu, este absolutist, el, Dumnezeu, vine și distruge absolutismul acela pentru că nu-și poate permite. Sau hai să zicem omul care este polarizat pe o parte, va atrage din față inversul ca să distrugă tot ceea ce el a respins și a pus pe primul plan. Totul este așa cum este în fiecare clipă, toate acțiunile noastre sunt perfecte, reacțiile celorlalți sunt reacțiile lui Dumnezeu, indiferent cum sunt. Indiferent ce experimentăm, diabolizarea, indiferent că experimentăm sfințenia, este alegerea lui, primim sfințenia și respingem diabolizarea. Adică primim binele sfințenii și respingem suferința răului. Cine să mai joace rolul de diavol dacă toți îl resping și îl etichetează ca fiind ceva rău? Respingem cealaltă jumătate a monedei, Dumnezeu ne-a trimis. Dumnezeu ne-a trimis și ne-a spus, tu ai să experimentezi diabolizarea, iar tu ai să experimentezi sfințenia. Să văd cine respinge diabolizarea, cine nu acceptă decizia mea. E bine și când sunt diavol și la fel de bine când sunt sfânt. Tot Dumnezeu face asta, indiferent că suferă sau este fericit, în lumea lui este visul lui. E bună și suferința, e bună și fericirea, Dumnezeu echilibrează totul și tot Dumnezeu dezechilibrează totul în același timp. Ajungem la Dumnezeu indiferent ce cale apucăm, pentru că suntem condamnați să ajungem acolo. Ajungem pentru că suntem chiar El și niciodată nu am fost despărțiți. Deci, în dual, să utiliza bunul simbolice, ne duce să trăim inversul. Da? Când zici că cel mai bine este să nu păcătuiești, ajungi să păcătuiești. Deci în dual trebuie echilibrat neapărat. Și vine prin noi, vine prin ceilalți, decădem până ajungem să înțelegem că nimic nu poate fi pus mai sus. Când ajungem la această înțelegere, atunci am atins echilibru și am intrat în divin. Și atunci nu ni se mai pare că ceva e mai bun decât altceva sau ceva mai rău decât altceva. Luăm viața așa cum este. Atunci ajungem în un dual, numai atunci. Deci noi aici, în dual, poate o să avem văl pe față și poate nu ne înțelegem și nu ne dăm seama, dar discuțiile noastre asta ne ajută să înțelegem că nu se poate pune nimic mai sus, că va veni pe dos și ne va distruge absolutele, da? Și că singura cale este să mereu să fim atenți cu ochii în 14 și să nu ne trezim că punem ceva mai presus decât divinul care este viața așa cum este. Că punem un plus sau un minus pe primul plan. Adică să pui un bine mai sus sau să desconsideri un rău. Este tot divinul acolo care vine pe invers. Când absolutizăm binele, Dumnezeu vine sub formă de rău și îl distruge. Și trebuie să înțelegem asta. Echilibrarea, cum o face? Trebuie să venim pe invers. În dual, oricum Dumnezeu va face echilibrarea asta, ne va pune să experimentăm ceea ce am respins. Da? Dar dacă totuși înțelegem niște lucruri și citim școala iubirii și lucrăm în citim cărțile și lucrăm în acest model, ne putem da seama dinainte că este pericol să pui ceva pe primul plan, să absolutizezi, pentru că întotdeauna vei atrage inversul cu o putere mai mare care îți va distruge ce pui tu pe primul plan, deci nu se scapă. Da? Deci
Omul vrea să evite suferința, dar dă de o suferință mai mare. Suferința este generată de absolutizări, de idoli. Idolatria generează suferința. Fără idoli, nu există ceva care să-ți vină pe dos și deci nu există distrugere și nu există durere, nu există suferință fără idol. În cauza asta, adevărata vindecare este scăparea de idol. Altfel nu se scapă de boli, de necazuri, de nimic nu se scapă. Rolul lor este să ne distrugă idolii. Scazi idolii și dispar bolile, necazurile, nefericirile în viața noastră. Asta este singura soluție. Dar trebuie să fii concentrat, să scrii pe hârtie care sunt idolii tăi și să ți-i distrugi singur. Da, să renunți la ei. În momentul în care renunți la ei, atunci nu mai este nevoie ca Dumnezeu să vină din față constrângător. Prin durere, prin suferință, prin boli, prin nemulțumiri, prin necazuri, prin îndoieli, prin critici, acuzații, înviniri, condamnări, reproșuri. Da? Deci, întotdeauna, prezența lor ce înseamnă? Idol. Omul care judecă, critică și acuză sau se îndoiește, are idol. El trebuie să-și distrugă idolii și este în pericol de a-i veni din față suferința. Din orice mod posibil. Apare durerea, apare nefericirea, disperarea, supărarea, furia, mânia, ură. Da? Și sunt normale. Toate astea arată idolatrie. Când omul se supără sau reacționează, ripostează imediat, el are idol, el apără idol. Fără idol acela, el nu apăra nimica. Da? Și este diavol. Deci omul care reacționează și ripostează este diavol. Cu Biblia în mână. Nu contează Biblia. Nu înseamnă nimic. Din contră, Biblia este o metodă de diabolizare. Când se ia de acolo niște lucruri care sunt absolutizate, da? Nu se poate absolutiza decât Dumnezeu. Și Dumnezeu înseamnă nimic absolutizat. Deci când nu mai absolutizezi nimic, atunci te unești cu Dumnezeu. Ajungem la Dumnezeu indiferent ce cale apucăm, pentru că suntem condamnați să ajungem acolo, ajungem pentru că suntem chiar El și niciodată nu am fost despărțiți. Omul care absolutizează lipsa dogmei, lipsa idolatriei în viața de zi cu zi, tocmai de acestea va fi lovit. În totul e Dumnezeu și El le cuprinde pe toate. Când absolutizăm comportamentul sufletului, ne trezim în comportamentul diavolului. Când spunem că absolutizarea e rea, vom fi loviți de aceasta și este un mare bine. Ne duce la echilibru prin suferință. Nu! Deci, în momentul în care constatăm că, într-adevăr, absolutizarea e dominantă și este rea, inversul ei este salvarea. Deci când noi spunem că absolutizarea este rea, de fapt ne salvăm de consecințele ei negative și este foarte bine. Este echilibru, este echilibrare. Deci, întotdeauna când venim cu un contrapondere la un absolut, este echilibrare, nu e absolutizare. Mereu ai avut optica asta să zici că este un absolut acolo. Nu, este o echilibrare. Când ceva este dominant, la noi, da? Acela este idol, dominanta. De unde vine chestia asta, doamna? De unde vine chestia asta? Pentru că s-a spus chiar în școală că nu există nimic rău în lumea asta. Dumnezeu a creat totul perfect. Dar ești în non-dual. Afirmația asta face parte din non-dual. Și da, mereu dar nu am făcut diferența. Rămâi acolo în dual, echilibrează, că altfel te lovește pe dual. Deci, spre exemplu, tu absolutizezi ceva, păi îți va veni invers automat. N-ai cum să te oprești, n-ai cum să oprești cu forța respectivă cu care te va lovi din față prin ceva neplăcut. Nu, echilibrează. Spune că nu este... Da, acum, deci trebuie vreau să zic, Domnic, acum am înțeles că în dual putem spune, în non-dual putem spune, da, Dumnezeu este perfect, este după ce am echilibru, este... Da. Da. Dar în dual putem spune, da, uite, este și rău, este și bine. Nu. Absolutizarea este rea, deci putem spune în dual, absolutizarea este rea pentru că are următoarele consecințe. Da. Putem spune asta? Da. Iar când zicem că este bine, putem spune la sfârșit ca să putem intra în non-dual. Eu când zic că absolutizarea este bună, că ne nenorocește de nu mai putem și ne calcă în picioare și ne omoară, zic la sfârșit.
După ce am zis, uite ce rea este absolutizarea, uite la care sunt consecințele și unde ne-a dus, să urâm, să nu mai putem să iubim, da? Când am zis că nepăcatul e cel mai important lucru în viață, să nu păcătuiești, am ajuns să facem păcat, pentru că am absolutizat. Deci îți trebuie inversul ca să stingi absolutul respectiv. Și inversul cum se stinge? Zicând că nu ai voie să pui reguli pe primul plan, idealul, principii și virtuți. N-ai voie să pui un bine pe primul plan. Deci ataci absolutizarea. Când distruge absolutizarea, că Dumnezeu ce face? Vine pe invers prin păcat și îți distruge absolutul. Și tu constați asta. Păi stai puțin, că eu ziceam că eu nu sunt păcătos și m-am trezit eu că sunt păcătos. Păi ce a făcut? Ți-a luat mintea și te-a pus să distrugi absolutul. Că ți-a zis, nu pune ceva mai presus decât mine că ți-l distrug. Nu vă faceți titol că îi distrug. Și n-am ținut cont de chestia asta. Și toată lumea, toate religiile sunt pline de idoli. Toată învățătura asta spiritualistă este plină, învățătura lumii este plină de polarizare. E numai idolatrie, numai idolatrie. Nimeni, niciodată, e prima dată școala iubirii când zice este așa, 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 așa. Dar noi zicem lucrul ăsta non-dual. Noi, dacă observați școala iubirii, înfierăm absolutizările, idolatria. Zice că e rea idolatria, că uite, sunt consecințele și vine Dumnezeu pe invers. Și zicem asta, nu? Echilibrăm. După ce am echilibrat, putem să spunem. Dar dacă vrei să fii idolatru, nu este nicio problemă, că atunci vin consecințele astea pe care le-am spus înainte, te calcă picioare, te distrug și tu la el ajungi. Da? Deci noi trebuie, suntem datori în dual să zicem că idolatria este rea. Să zicem că este rea pentru că duce la aceste consecințe, adică în momentul în care absolutizezi dreptatea, vei primi nedreptate. Absolutizezi fericirea, va veni nefericire. Și mereu așa, pe dos. Și descriem acest fenomen în dual. Descriindu-l, noi echilibrăm. După ce m-a echilibrat și am zis cât de rău, am arătat cât de rău este idolatria, după aceea putem să spunem, dar dacă om vrea să fie idolatru, tot Dumnezeu e idolatru și mai departe, nu? Înseamnă că are nevoie și trebuie suferință. Îi trebuie suferință. Se poate, deci se poate fără suferință, dar nu absolutizezi idolii. Asta am spus înainte, iar după aceea zice, da, dacă vrei suferință, dacă Dumnezeu consideră că omul acela are nevoie să sufere, nici nu vei auzi ce zicem noi aici. Te va duce în suferință automat, pentru că trebuie. Înțelegi? Deci, asta trebuie. Nu te poți duce imediat în non-dual. Non-dualul e la sfârșit, e numai pentru tine, ca să te echilibrezi, să te liniștești pe tine. Da? Și să vezi că e bine și topate și în altă. Dar poți să și afirm. Dar la afirm la cel care înțelege. Degeaba la afirm la unul care a fost polarizat, că el nu va înțelege și mai bine taci. Sau se va ridica împotriva ta și zice, ce spui mie aici? Da? Că ăla mi-a făcut rău. Degeaba stai tu să-i explici că nu ți-a făcut un om rău, ci Dumnezeu a fost acolo. Că tu ai absolutizat ceva și că ai să consiste. Deci noi în dualitate am explicat fenomenul arătând ce trece acum, ce trec lucrurile unele în altele și care sunt consecințele. Atât am făcut, descriere. Iar în non-dual putem să zicem că soluția este să nu pui nimic pe primul plan. Dar dacă totuși pui ceva pe primul plan, înseamnă că îți trebuie, ai nevoie de suferință și nu poți să elimini lucrul ăsta că Dumnezeu îți va lua mintea. Deci chiar dacă ești în școală birii și înțelegi, zici că ți se par niște lucruri că le vei înțelege, dacă ai ego puternic acolo și ai idol, te va pune să ți va distruge. Te va pune să suferi, să faci ceea ce tu nu ai vrea să faci și ceea ce ai respins, te pune să trăiești tu sau îți vine din față. Da? Deci nu se scapă de lucrul ăsta. Deci școala birii are un rol de conștientizare, explică fenomenele cum trec unele în altele. Da? Ce ar fi corect ca să nu vină suferința, că asta dorește omul să nu sufere? Să nu pună idol pe primul plan, că vor fi distruși. Idolatria este cea care distruge omenia și omenirea o distruge. Și asta au făcut ei mereu, peste tot sunt numai idol. Și medicul îți dă idol, și avocatul îți dă idol, și preotul îți dă idol, și politicianul îți dă idol. Toată lumea funcționează pe idol. Îți dă idol. Și omul zice, da, asta e bun, ba, asta este bun, ba, asta este bun. Și problema e că ăia sunt idoli. Deci idolii trebuie să-și distrugă. Să nu pune ceva mai sus decât divinul. Adică el era în divin,
cu viața așa cum este, cu piede, cu câștigi, și el speră sau visează la ceva mai bun. Când face chestia asta, a ieșit din divin. Păi era în el. Era în el. Dar noi avem o etichetă proastă pe divin. Că el e numai bun. Când vine răul, zicem că nu e bun. Păi Dumnezeu care este rău, nu ai ce să repari. Ce să vindeci la Dumnezeu care deja l-a făcut perfectă. Deci, când spunem că absolutizarea este rea, vom fi loviți de aceasta și este un mare bine. Ne duce în echilibru prin sfârință. Totul este un vis, chiar dacă pare real, jucăm roluri și atât. De fapt, Dumnezeu face totul, suntem El și atât. Când absolutizăm o cale, ne trezim pe altă cale și este perfect așa. Absolutizăm nepierderea și energia vitală și spunem că este importantă pentru înălțarea. Deci absolutizăm inclusiv înălțarea și respingem pierderea de energie vitală și căderea. Dar Dumnezeu este și... Da, este și. Dar se poate să nu se ajungă acolo. Da? Deci dacă absolutizăm virtuții de ale principii, va veni căderea cu necesitate. Și într-adevăr se pierde energie vitală acolo. Dar dacă nu înțelegem aceste lucruri și nu oprim pierderea de energie vitală, atunci va trebui să cădem. Cădem pentru că nu am înțeles, pentru că nu trebuie să înțelegem, da? Și uite, sunt 1000 de situații de genul ăsta pe care noi încercăm să le cuprindem, dar sunt așa de variate. Dar Dumnezeu este și. Și diavolul este tot Dumnezeu, putem înțelege asta. Viața așa cum este și atât. Deci, se poate să nu pierdem, să nu suferim, să nu mai punem idol pe primul plan, dar dacă punem idol pe primul plan, vom ajunge să suferim. Este bine și așa, că tot acolo ne duce cu suferință. Absolutizăm viața și vrem să nu murim și ne duce în direcție inversă. În Vechiul Testament, prorocii atingeau vârste foarte înaintate, ceva de neconceput pentru noi. Dacă vrem să trăim ani mulți, atunci să nu mai vrem asta. Oricum, el este din planul ăsta când vrea. Poate atât avem de înțeles că suntem el care joacă jocul. Aici este o nuanță. Vei înțelege că ești el în măsura în care stingi idolii. Când nu stingi idolii, nu vei înțelege. Și atunci vei duce să faci excesurile respective ca să poată să te doboare și după doborâre vei putea spera că vei vedea limpede, mai limpede, se ridică volul și vei vedea care este calea divină. Deci, într-adevăr, este bine să și cazi, numai că acolo este suferință. Dar se poate să și nu cazi, da? Dacă poți să-ți explici lucrurile dinainte și să le vezi cum funcționează. Da? Deci, nu este nevoie să cazi. Dacă absolutizezi reguli, înseamnă că vrei să cazi și principii și virtuți. Înseamnă că vrei să cazi. Nu e neapărat nevoie să cădem. Se poate să nu cădem. Deci noi am arătat principiul care arată că se poate să nu cazi. Da? Prin neabsolutizarea idolilor. Fără idol nu se cade. Că Dumnezeu nu are ce să scadă la noi. Și atunci nu putem să suferim. Nu există suferință. Boală. Dispar bolile. Necazurile, nefericiri, dispar toate. Când nu avem idol. Când avem idol, radicalism, deci putem să absolutizăm bunurile simbolice și avem un orgoliu spiritual. Putem să absolutizăm materia și avem un orgoliu material. Ambele orgolii sunt egale. Sunt același tip de orgoliu. Da? Și ele se confruntă în viața de zi cu zi, în familie, peste tot. Esența. Ai zis tu așa, lasă așa, cel din față este Dumnezeu cu rolul lui și suntem chiar el. Cel care este diabolizat este una cu cel care este sfânt. Pentru că în ambele roluri este el și este egal cu și, deci moneda. Este ceva important în lumea asta, pentru Dumnezeu totul este important și neimportant în același timp. El creează și distruge totul după bunul plac. Când vom căuta să-L înțelegem pe Dumnezeu, ne vom trezi că nu-L înțelegem. Spunem adesea, Doamne ajută-mă să fac voia Ta, dar voia Lui este diferită de ceea ce vrem. Stai puțin, deci aici sunt două lucruri. El într-adevăr ne ia mintea și acționează prin noi când orgoliul nostru este mare și puternic, da? Absolutizăm bunuri simbolice sau materiale, atunci El ne ia mintea și toate lucrurile pe care le-am absolutizat le distruge prin noi înșine sau prin cei din față. Ăsta este unul dintre fenomene. Dacă totuși noi ne-am păzit de idolatrie și nu am fost idolatrii, atunci Dumnezeu funcționează prin noi dându-ne mai multă înțelegere, dându-ne mai multă înțelepciune, îngăduință, făcându-ne mai îngăduitor și mai înțelegător. Așa acționează. Pentru că nemai având eu,
El nu mai este nevoie să vină să ne distrugă prin noi înșine și prin ceilalți. Acest fenomen se întâmplă. Dar dacă avem un eu, nu avem niciun fel de control. Deci omul care este idolatru nu are control pe viața lui. Dumnezeu va pune și îl va duce în tot felul de conflicte și situații dificile și îl va pune să lupte, să se apere, da? Până în momentul în care va fi înfrânt. În momentul în care va fi înfrânt complet, de fapt sunt înfrânți idolii lui. El își pierde idolii, îl pierde pe diavol, da? Și atunci în spațiu gol intră divinul și el îi dă înțelepciune și înțelegere. Deci e bine oricum. Numai că problema este cu durerea. Deci dacă ai idoli, vei suferi. Va fi durere, va fi pierdere de toate felurile. Spunem adesea, Doamne, ajută-mă să fac voia Ta, dar voia Lui este diferită de ceea ce vrem noi. Noi poate vrem să ne comportăm ca suflete divine, dar voia Lui este poate să ne comportăm ca și diavol. Putem respinge voia Lui, oricum face ce vrea. Dacă El vrea să joace rolul de diavol, mai putem spune ceva, treaba Lui. Și va juca rolul de diavol până când nu vom mai vedea nimic rău în asta. Un diavol este un diavol, adică Dumnezeu pe invers. Când spune că suntem într-un matrix, atunci materializăm matrixul și îl trăim. Oare să fie doar rău acest matrix? Este și. Experiența lui Dumnezeu este și este perfect. Da, este rău matrixul. Când este dominant, este rău. Da? Și noi avem nevoie și suntem datori să ne opunem matrixului. Da, să schimbăm conceptele, să ne raportăm la suflet. Trebuie. Mai ești acolo? Da, sunt. Ce frumos egalezi. Când vom dori să ieșim din matrix, nu vom reuși pentru că există acolo o dorință și o absolutizare. Dar ce rămâne matrix este perfect, Dumnezeu alege asta. Vezi? Tu intri rapid, te duci în non-dual. Dar rămâne în dual acolo ca să echilibrăm dualul, ca să învingem aici idolii. După ce învingi idolii, în altă viață poți să vorbești despre non-dual. Când absolutizăm, ne învrășmășia, ne trezim că suntem vrășmași sau ne vin aceștia din față. Este o experiență și asta care prin suferință ne înalță. Cine a creat lumea cu vrășmași și nevrășmași, dacă nu El? Putem accepta lumea Lui? Putem accepta și bine și rău în același timp, ca făcând parte din întreg? Și dacă facem binarii, totul este o cale spre divin. Când pierdem energia vitală, că nu o pierdem, e bine oricum. Când absolutizăm, să nu pierdem energia vitală, exact asta vom face. Când absolutizăm, să nu murim, exact asta spre Marte vom merge. Interesant jocul lui Dumnezeu. Hai, că am spus multe. Care-i părerea ta? Da, tendința mea era să mă duc mereu în non-dual. Fără să mai echilibrez, compensez. Da, și rămâneau idolii acolo. Da, rămâneau idolii și pa, ne distrugeau idolii. Ce păcăleală. Ne mâncau cu furci cu tot, ne mâncau. E foarte ușor să te duci în non-dual și să spui, da, e Dumnezeu acolo, e Dumnezeu care face El. Da, nu am făcut nimic cu non-dualul. Cu non-dualul în mână mă duc în iad. Da, trebuie să vezi că pe aceea vin alții, dule, alții continuă și ce faci, că nu-i vezi. Da, uite ce păcăleală. Când cineva îți urează să fii sănătos sau să fii fericit și împlinit în viață sau să ai o căsnicie fericită sau să ai pace și liniște sau îți urează călătorie plăcută, vacanță minunată, de fapt îți arată care sunt absolutizările tale. O urare din partea celorlalți este un mare bine pentru că așa ne dăm seama ce punem noi pe primul plan. Interesantă idee. Asta am observat în realitatea mea. Când cineva îmi dorea să fii fericită, să ai o căsnicie minunată, îmi arăta idolul din mine. Că eu, de fapt, asta îmi doream în interiorul meu. Plecam în vacanță și cineva îmi zicea, mă, să ai parte de o vacanță fericită. Pentru că eu asta îmi doream. Și îmi venea pe invers, o vacanță de toată frumusețea. Și îți vedea idolii. Dorințele noastre sunt idolii noștri? Sunt idolii dorințele. Și toți idolii ăștia vor fi distruși? Cu siguranță. Toate dorințele noastre vor fi distruse? Toate. Este adevărat că am pus mai presus decât Dumnezeu familia, iubitul, banii, aspectul fizic, biserica, morala, principiile, binele propriu, mântuirea, virtuțile, toate și multe altele și asta înseamnă diabolizare. S-a venit pe invers. Te-a pus să faci ceea ce tu ai respins. Așa e? Mm-hmm. Așa e. Experiența durerii m-a dus în școală.
ca să echilibrez și să înțeleg ce este idolatria, ce este Dumnezeu. Există păcat? Cândva ai spus că nu există păcat. Când spunem că există păcat, înseamnă că vedem un rău undeva. Dumnezeu este tot ceea ce este. Când punem ceva mai sus decât Dumnezeu, înseamnă că am căzut în idolatrie și consecința este suferința. Păi în dualitate, așa cum dacă ne întoarcem, Doamne, din nou, da, ca să echilibrăm, în dualitate există, da? Și rău și bine, da? Există, deci, păcatul. Sigur, și suntem obligați să echilibrăm idolii. Da, să-i omorâm. Și putem spune în dualitate, da, păcatul este un rău care are consecințe. Tu dacă faci păcatul ăsta, ajungi la consecințele astea. Dar uite, vezi, aici am fost eu înșelată. Adică m-am înșelat cu chestia asta, cu, cu caracteristica sufletului. Că sufletul nu vede rău și vinovat niciunde. Mamă, și m-am lăsat păcălită de chestia asta. Mereu puneam chestia asta în față și mă duceam în, nu în dualitate. Păi nu vede. Nu vede în măsura în care dominanta noastră nu vede. Că este orgoliu pentru mine toate. El, sufletul este cel care nu vede un rău niciunde. Deci el nu se apără, nu se luptă pentru sine. Dar în măsura în care dar afirmația asta vreau să zic, iartă-mă, Doamne, că te întrerup. Afirmația asta o spun în momentul în care am echilibrat, în care am compensat. Când am adus argumente, cu asta vin la sfârșit. Păi sufletul bine, nu vede rău și vinovat niciunde. Dar eu spuneam, nu, eu o puneam repede la început, știi? Și nu mai vedeam. Hai să mergem puțin un nivel mai sus și vede. Și vede răul din lume și îl scade și îl echilibrează, că este obligat. Răul pentru suflet este idolatria. El distruge idolii. Dacă noi punem ceva pe primul plan din lumea aceasta, vine și distruge. Determină, pune o mașină din față să vină să te calce. Sufletul nostru. Sau îți aduce o pierdere financiară. Sau cade afacerea, se distruge afacerea. Din cauza sufletului nostru. Că am pus niște idoli pe primul plan. Vede lăcomia acolo și distruge lăcomia. Deci el vede care idolii noștri și îi distruge. Dar el în sine, ceea ce face, consideră că e bine. El face lucrul ăsta din iubire ca să ne salveze. Să mai putem să trăim. Distruge idolii noștri, să știi, ca să ne ajute să trăim. Dar în raport cu ego-ul, sufletul, ego-ul care vrea numai bine pentru sine, sufletul nu-și vrea binele. Deci afirmația că sufletul nu-și caută binele este în raport cu ego-ul. Dar el, dacă le este separat, el, când vede că ego-ul este foarte puternic, îl corectează și îl pedepsește. Sufletul nostru ne pedepsește. Îngerul care este lângă noi și Dumnezeu în persoană și însă și ego-ul nostru care caută durere și suferință, el ne pedepsește. Da. Mai trebuie să completăm lista cu caracteristicile sufletului, da? Sufletul nu vede rău și vinovat niciunde, dar pedepsește idolatria. Da, pedepsește idolatria. Deci era vorba în raport cu ego-ul. Noi îi luam față în față. Și ziceam, uite ego-ul ce face și apoi zice, da, dar sufletul nu-și caută binele. Așa spuneam. Dar în același timp pedepsește ego-ul. Îl pedepsește pentru că nu poate, că dacă ăsta crește prea mult, trece de linia oșupției, îl presează prea mult ca oală de presiune și el zice, stai puțin că mă presez de nu mai pot, nu mai pot să respir. Îmi iei viața. Te voi opri. Și din cauza asta, știi, dacă observ, când vin necazurile din față, vin brusc. Adică e o situație așa de acalmie, totul e bine și dată brusc, pac, vine o lovitură din față. Știi? De la suflet vine. Deci ca să nu, să prevenim asemenea situații, să nu cădem în aceste situații, să înțelegem mecanismul. Că trebuie să nu ne căutăm binele în viață. Când îți cauți binele, atunci sufletul te va pedepsi. Că noi absolutizăm binele și facem idol. Binele, adevărul, dreptatea, toate chestii, luptăm și ne apărăm. Atunci vine și distruge diavolul din noi. Deci peste o anumită limită nu-l va lăsa. Îl va distruge. Și de unde știi? Că îți apără un necaz în viață când sau o boală. Când apără boala sau necazul, nefericirea, la tine sau la copii, înseamnă că ai prea mult bine. Ai fixat niște idoli acolo și ți-i distruge. Deci soluția ca să nu vină necazuri și nefericiri din viață este mereu să ne restrângem binele, să cedăm binele nostru mereu și să rămânem la acel bine suficient și necesar, atât cât avem nevoie și să rămânem la el și nu mai mult. Când îți depășești binele, binele să te omoară.
pe exemplu, ai cumpărat o mașină frumoasă, mașina aia va trebui să o plătești. O plătești prin necazuri și nefericiri și suferințe mult timp. Exact. Cât durează? Ai luat un credit de la bancă pe 20 de ani. 20 de ani de necazuri vei avea din cauza unei mașini. Ai luat un credit de la bancă să-ți faci o casă pentru 30 de ani. 30 de ani vei avea nefericiri. Că ți-a din energie și trebuie să o pună la loc. Să o pună prin nefericiri. Deci suferințele te încarcă cu energie subtilă. Ele te salvează, de fapt. Și ce faci? Tu plătești casa aia. Păi nu se putea și fără. Îți luai o casă mai mică. Îți luai atât cât poți. Nu te întinde așa de departe. Pentru că vor veni nefericiri. Și nefericirile nu vin numai pentru tine. Vor veni pentru copii. Deci se vor duce pe copii toate nefericirile acestea. Deci de la o casă mai mare, o mașină mai frumoasă, o poziție în societate mai mare, un serviciu mai bine plătit, va trebui să-l plătești cu suferință. Tot ce este mai mare și mai bun și mai frumos se plătește cu durere. Și este foarte periculos. Oamenii nu știu chestia asta și asta se întâmplă în viața lor continuu, dar ei nu văd cauzele. Deci hai să mai vedem mai departe. Când spunem că există păcat, înseamnă că vedem un rău undeva. Dumnezeu este tot ceea ce este. Când punem ceva mai sus decât Dumnezeu, înseamnă că am căzut în idolatrie. Și consecința este suferința, pierderea de energie vitală. Este bună și suferința și orgoliu crescut, pentru că astea îngenunchează și trezește sau se grăbește plecarea din planul acesta la reciclare în lumea lui Ilie. Orice cale alegem este perfectă, de fapt el face totul, sufletul nu vede niciun de păcat și păcătoși. Ceea ce m-a obținut noi în ultimul timp a fost faptul că există un orgoliu material care derivă din materie și un orgoliu spiritual care derivă din absolutizarea virtuții ideale principiului, deci bunelor simbolice și regulilor. Și sunt egale. Adică, spre exemplu, cei care zic că sunt sfinți critică pe cel care adună în materie. Da? Păi, în momentul în care a ajuns să critique lucrul acesta, el de fapt a decăzut, are un orgoliu spiritual. Noi nu putem să spunem, da, într-adevăr, nu se poate pune materia pe prim plan, că uite ce duce, la ce consecințe duce, da? Și uite unde se ajunge, se ajunge în iadul întâi, dar este Dumnezeu acolo care joacă rolul respectiv, știe el de ce omul acela face lucrul ăsta și eu nu pot să-l contest. Dar vezi, când noi absolutizăm bunurile simbolice, ne trezim că suntem tot așa de orgolioși, la fel ca cel care este bogat. Avem același tip de orgoliu. Dar derivă din lucruri diferite, atât. Dar are aceeași putere. Doamne, vreau să zic un lucru acum. Tendința de a fugi în non-dualitate derivă tot dintr-un orgoliu mare. Vorbesc despre mine. Știu. Și acum l-am observat. Deci m-a ajutat extraordinar de mult acum să discut cu tine ca să înțeleg de ce fugeam în non-dual, că apăram niște idoli acolo, de fapt. Adică vrei să stai bine, să te așezi bine cu tine însuși, să nu te simți vinovată. Așa este? Da. Și fugeai non-dual ca să fugi de vinovăție. Nu vrei să vezi. Nu vrei să vezi ce idolii ți-au marcat viața. Nu cred că încă îți sunt clar idolii. Și de ce nu îl vrem pe Dumnezeu? Pentru că nu știm ce reprezintă Dumnezeu, spui tu aici. Suntem precum copiii. Vrem doar plăcerea lumească, doar jucăria asta de care suntem atașați, dar nu știm ce pierdem când fugim de Dumnezeu, cel care ne poate oferi infinite jucării. Ce dăm jucăria asta și atunci vine Dumnezeu cu lumea jucăriilor. Când facem publică plăcerea, sau mai bine spus, idolul din noi, acesta își pierde puterea de stăpânire asupra noastră și ne eliberăm de el. Idolul vrea să fie recunoscut, acceptat și adus în poziția de zero. Adică să nu-l mai vedem ca pe ceva rău. Se scoate eticheta de rău și atât. Deci este un ajutor divin, de fapt. Idolii distrug idolii. Da? Egoul se distruge pe sine în mod perfect. Idolul este cel ce este, cu rolul lui și atât, e Dumnezeu și acolo. Fără idol nu se cunoaște ce este suferința. Oricum este o cale grea, dar care în final tot în iubire duce. Da? Păi cum am putea să știm noi care este calea divină fără acești idoli?
Deci, idolul, un singur lucru vrea de la noi, să fie umilit public și atunci dispare, nu ne mai stăpânește. Dar ce înseamnă a umili public un idol? Înseamnă a recunoaște că ai făcut un anumit lucru care te-a dus în plăcere exagerată, în suferință și în genunchiere. Ne eliberăm de idol prin acceptare, prin înțelegere, prin unirea contrarilor, prin a vedea un mare bine în toată idolatria asta, plină de suferință, și atunci se face spațiu gol și acolo vine divinul, adică ne umplem cu energie divină. Știi ce va Dumnezeu de la noi, cei căzuți? Să recunoaștem că suntem căzuți, că suntem idolatrii, să recunoaștem că avem anumită plăcere care ne țin în diabolizare. Atât. Când facem această recunoaștere, ieșim din polarizare și din victimizare, din fățărnicie și nu ne mai batem cu pumnul în piept că suntem credincioși. Credinciosul știe că nu știe. Credinciosul adevărat este cel care vede lucrurile în sistemul și. Acesta este. Cei care zic că sunt credincioși fiind polarizați, nu sunt credincioși, sunt diavol. Deci polarizarea înseamnă diabolizare. Și întrebarea care ai pus-o tu aici, când știi cine este Dumnezeu? Și ai răspuns, atunci renunți cu adevărat la fericirile lumii. Renunți la plăcerile peste măsură și atunci câștigi energie divină. Renunți la fericirile lumești și în schimb câștigi energie sublimă. Când nu vrei fericirea lumească, primești energia divină. E foarte interesant asta. Deci spunem așa, când nu vrei fericirea lumii, primești toate fericirile din lume în dar. Când nu vrei, primești energie divină care îți aduce toată fericirea. Acesta este secretul. Să nu vrei fericire și atunci vei primi toată fericirea. Să nu te surprinzi pe tine că vrei o fericire. Să nu te gândești la ea. Să nu o vrei și să aduci semn că nu o vrei real. Să pleci când vine spre tine, acesta este secretul, să te ridici și să pleci. Dar rămâne această înțelegere, care este lucrul cel mai important din lume și acesta este secretul, care te încarcă cu divin. Respingerea fericirilor vieții îl aduce pe Dumnezeu și miracolul în viața noastră. Care miracol îți poate aduce toată fericirea din lume? Și atunci, să vedem ce mai putem să facem. Este foarte greu să accepti fericirile respective. Tu mai mi-ai spus aici o chestie interesantă. Sunt două tipuri de prostituție. Una care face sex pe orizontală și o prostituție care face sex pe verticală, fără atinge. Asta este dominanta zilor noastre. Noi ne referim la dominanta zilor noastre, nu la cei care sunt curați la suflet. Ne referim la tineri, spre exemplu, că sunt prinși în acest model de kill the man. Asta este modelul, kill the man, ucideți bărbații. Sexul este și cu atingere și fără atingere. Deci ucide bărbatul, femeia care, spre exemplu, nu mai vrea să aibă copii, ucide bărbatul, îl face fără rost. Este exact ca o măsea. Am explicat că mi-a spus odată dentistul că dacă mi-a scos o măsea, cealaltă va fi scoasă de către organism, pentru că dacă nu are o poziție, știi? Înseamnă că nu e nevoie de ea și ți-o scoate singur. Organismul o face să se miște și o scoate. Din cauza asta, spuneam noi că în momentul în care zici kill the man, ucideți bărbații, înseamnă ucide viața. Ucide bărbat, ucizi viața. Ucizi natura, ucizi universul și atac este, înseamnă atac la univers, la Dumnezeu. Și uite la ce a ajuns femeia să spună. Și au grupuri de kill the man. Nu? Este un fenomen general care trebuie să fie arătat, măcar atât. Că de înțeles nu am speranțe decât în suferință. Nu cred, eu cred că omenirea se va stinge cu timpul. Suntem, de fapt, în extinție, în apocalipsă. Așa arată apocalipsa. Binele ăsta exagerat este apocalipsa. Și eram de mult în ea și nu știam. Deci sunt două tipuri de prostituție acestea. Sexul este și cu atingere și fără atingere, dar tot sex rămâne. Și tot cu pierdere de energie vitală, chiar mai multă, pe cealaltă că este făcută cu mai mulți bărbați sau mai multe femei. Adevăratul sex rămâne cel fără descărcare, da? Sau cu descărcare, dar când se vrea aducerea pe lumea unor prunci. Aici nu se mai pierde energie vitală. Sexul te înalță când este iubire între cei doi și te coboară când este plăcere exagerată cu mai mulți parteneri. Că au ieșit la suprafață niște nuanțe astăzi, în discuția asta. Îmi era frică să spun că ceva este rău. S-a văzut asta. Mereu evitai să zici că nu este rău. E și bine, e și așa, știi?
Păi stai puțin, ăsta nu omoară. Păi în dualitate, da, păi în dualitate pot să-mi permit să spun, dar domnule, este rea, este și rea. Și fugeai, fugeai nu dual, care fugeai de tine, de fapt. Da, da, da. Păi uite, deci ne omoară pe toți. Este rea în buit. Ne omoară pe toți fluidul, ne omoară, se pierde energie și nu mai în flirt, în multe alte feluri. Ne omoară pe toți modelul acesta materialist, da? Am explicat de unde vine, de la religie și mai departe, nu e așa? Și noi, trebuie, noi ce facem? Deci explicăm de unde vine, cine ne omoară, da? Și trebuie oprit, măcar să spunem ce, că atâta este nevoie, să știm de unde vine și care este elementul care ne distruge și asta înseamnă deja vom fi atenți. Deja am scăzut din idol. Deci înțelegerea mecanismului pe care noi creăm idoli și ne distrug idolii, înseamnă pierderea idolilor. Deci atât trebuie să facem, să înțelegem acest mecanism și idolii vor scădea. Pentru că te vei feri să-i mai iei. Și din cauza asta ție ți era frică să vii pe invers și spuneai și fugeai. Da? Da. Și ce făceai? Ne omorai. Adică lăsai să nu... Asta era păcăleala, pentru că nu înțelesesem exact ce vrea să-mi spun în sufletul ăsta. Era incompletă fraza. Da, da. Mai lipea o de acolo. Dar nu era incompletă, că noi am spus că în raport cu ego, ego face totul pentru sine și sufletul nu face nimic pentru sine. În raport cu ego, asta face. Păi uite, atât am înțeles mintea mea, s-a oprit acolo și era frică să spună, dar domnule, uite, primul greu. Nu ziceam mereu că uite, ego-ul crește, presează sufletul și atunci el trebuie să ia o atitudine. Nu ziceam că el dă accidente de mașină și dă pierde financiare și dă despărțiri sufletul tău. Nu am zis asta. Păi atunci ce însemna? Că e numai bun? Nu. El în raport cu ego-ul, el nu reacționează și nu se luptă și nu se apără. Dar când e presiunea foarte mare, atunci el va trebui să reacționeze, îți ia și viața și te și omoară. Mănânci o prăjitură, te-a omorât. Deci dacă nu mai ai energie vitală, l-ai presat de nu se mai poate, ani de zile, zeci de ani de zile, spun, o prăjitură te omoară. Deci noi trebuie ca să funcționăm în viață, să trăim, măcar să trăim. Să existăm, noi trebuie să nu punem fericiri la aceste vieți, plăcutul și gustul și ușorul pe primul plan, să facem invers, să nu ne căutăm plăcerile, să nu le vrem și atunci vom trăi. Uite, tot organismul și toată lumea aceasta, tot universul e construit pe sacrificiu. Totul se sacrifică, aerul se sacrifică, nu are grijă de el, soarele se sacrifică, nu? Inima se sacrifică, organele noastre, celulele noastre se sacrifică, apa se sacrifică, totul se lasă pe sine pentru ceilalți. Totul se lasă. Și noi ce facem? Facem invers, căutăm mai bine pentru noi. În dominanta aceasta a binului, a te lăsa pe tine este important. Dar dacă tu te lași tot timpul pe tine, atunci eu-ul scade și devii amărât. Mâhnit, trist, nenorocit, știi? Fără bucurie de viață și atunci te-ai omorât. Ți-ai omorât sufletul. Sufletul este voioșie. Sufletul te lovește cu voioșie. Când îți dă un accident de mașină, îți dă cu bucurie. Deci, ia aici un accident de mașină, că ai luat ora asta. Da? Când îți dă o pierdere financiară, el este, vai ce fericit este, uite, ți-am dat o pierdere financiară pentru că ai pus bine tău pe primul plan și ți-l distrug. Nu pot, trebuie, pentru că mă presez binele ăla, înseamnă presare. Înseamnă că vei trebui să plătești prin suferință. Ai luat o mașină frumoasă, trebuie să o plătești prin suferință. E lucrul cel mai periculos. Numai de mașina aceea n-aveai nevoie. N-aveai nevoie. Deci când omul tot timpul are tot felul de nefericire în viață, să se ferească de fericire. Că fericirea în viață este cea care îl omoară. O mai mare fericire în viață îl omoară. Să se ferească de ea. Bun, hai să mergem mai departe. O femeie care a făcut sex fără atingere cu mai mulți bărbați nu mai poate iubi pe nimeni pentru că nimic nu se compară cu plăcerea pe care a obținut-o cu mai mulți bărbați prin prea curvie. Ca să se ajungă, ca o femeie să ajungă la prostituție, mai întâi trebuie să facă sex fără atingere. Deci este un lucru foarte, foarte periculos. Nu se glumește. Că Dumnezeu ți-a mintea și te duce în situații respective pentru că asta ai ales. Este să te păzești. Și noi nu facem altceva decât să atragem atenția că se ajunge în situații limită în care nu se mai poate reși, că Dumnezeu te bagă în ele. Deci dacă pui plăcerile corpului pe primul plan, te va duce în pierderea plăcerii, deci se distruge plăcerea. Deci pe femeie, o femeie care a făcut prostituție știe că va ajunge până la urmă în situații critice.
Știi chestia cu evrei din Vechiul Testament care au ajuns în Egipt și acolo trai pe vătrai pentru ei, chiar dacă slujeau la faraon. După atâta desfătare, Dumnezeu a zis, stop, intrăm în marea resetare, da? Nu veți mai avea nimic și veți fi fericiți. Ei au experimentat chestia asta, nu? I-a scos de acolo și i-a plimbat prin pustiu pe 40 de ani ca să îi purifice de ce? De idolatrie. Cam asta face Dumnezeu și acum. Da, după atâta desfătare în țările calde, după atâta plăcere, Dumnezeu, zici tu aici, m-a adus pe prispa părintească să-mi scoată gârgăunii din cap, adică plăcerile peste măsură. Nu că nu era ok în țările calde, dar sărisem calul cu desmățul în cele lumești. Asta înseamnă că atunci când se depășește măsura, se plătește. Mai degrabă aș crede că Dumnezeu ne scoate acum din plăceri și ne duce în pustie, exact ca în Vechiul Testament, în timpul acestea moderne, ne pune la restrângere și vom mânca mană din cer când vrea El. Mai exact, ne vom hrăni cu tot cuvântul Lui și până acum ne-am tot hrănit cu cele lumești. Într-adevăr, uite, suntem exact pe curba aceea lui Gauss cu căderea imperiilor. Când s-a generalizat flirtul, este exact momentul de cădere. Este momentul de cădere în care se distruge omenirea. Deci este un semn că omenirea moare pentru că a scăzut testosteronul la bărbați. Asta este cauza. Femeia l-a luat din viață. Le-a luat viața bărbaților. Da? Și a nenorocit. Vorbind cu mai mulți bărbați. Să se înțeleagă. Deci este un avertisment. Aceste emisiuni care le-am făcut despre flirt arată consecința care este groaznică. Eu nu știu dacă se mai poate face ceva. Că nu poți să oprești flirtul. Oamenii au o etichetă, are o etichetă de socializare. A trebui, nu știu, biserica să spună chestia asta și încetul cu încetul mai mulți oameni să înțeleagă și să se oprească, dar nu cred că se va face. Pentru că este cea mai mare plăcere pentru o femeie. Este exact în ritmul ei. Ea face sex și se bucură după un preludiu lung. Deci bărbații aceia cu care discută îi creează un preludiu. Și asta facem. Îi dobară și pe ea și se dobară și pe sine. Păi dacă spunem, Doamne, că însuși socializarea este prostituție, ce se întâmplă? Se supără toți pe noi. Ne aruncă cu roșii în cap. Și cu ouă. Wow. Plăcerea exagerată generează răutate la femei, pentru că poți găsi plăcere în alea 3 minute de discuție și te oprești. Și pleci. Și este ok. Dacă exagerezi în plăcere peste 3 minute, atunci se lasă cu sex pe verticală fără atingere. Și este normal să fie așa. Femeia care vrea plăcere și nu se statură de petrecerea cu alți bărbați, are cruzime și răutate. E nesătură. Întotdeauna am fugit de viața la țară. Mi se părea și grea, cu multe lipsuri, fără distracții, plăceri plictisitoare. Dumnezeu m-a adus la oraș ca să experimentez plăcerile și să înțeleg în final, după multă suferință, că și acolo unde m-am născut, unde m-a pus Dumnezeu, acolo îmi este locul. Nu degeaba m-am născut și am copilării la țară. Este, de fapt, salvarea sufletului meu, locul de baștină. O vorbă din popor spune cam așa, fugim de Dumnezeu ca dracul de tămâie. Când plăcerea este făcută scop, iubirea a murit și Dumnezeu a fost înlăturat. Foarte interesante afișele, toate spun câte ceva. Eu am pus aici multe, nu știu cât ai făcut din ele, dar în general am povestit despre lucrurile acestea, nu știu cât le-am citit, dar am povestit despre ele. Tot ceea ce este în exces se numește idolatrie. Exces de cafea, de țigări, ciocolată, cumpărături, sex, discuții, somn, leneveală, muncă, studiu, de distracții, de vacanțe. Tot ce este în exces este idolatrie. Când iubești, nu ai nevoie să-ți impui adevărul sau dreptatea. Când nu iubești, lupți pentru dreptatea ta și atunci Dumnezeu nu este cu tine. Când El este cu noi, nu avem nevoie să luptăm pentru nimic, pentru că știm că toate vin de la El și fiecare e lecția Lui de învățat. Nu există nimic care să nu fie El, nu există decât, da, Doamne, ai dreptate, Doamne, Doamne, eu pe Tine te iubesc. Asta e din cărți. Studiul la măsuță are un rol exact ca la evrei. Prin studiu se dobândește înțelegerea proprie. Ea este ca un diamant cu care plecăm dincolo. Ca o comară. Înțelegerea are un anumit tip de energie care ne propulsează la prag. Suntem în școală și nu
Nu suntem aici pentru absolutizarea a ceva, ci suntem aici pentru a dobândi fiecare propria învățătură care să ne ajute să ne ridicăm. Singura întrebare la care avem deja răspuns era dacă Dumnezeu își ia și toate rolurile existențiale și face totul cum vrea El, atunci cine sunt eu? Răspunsul îl știm fiecare. Dispare orice comentariu și toate întrebările sunt epuizate în măsura în care îl vedem peste tot. Care e părerea ta? Am uitat tot. Am uitat ce vreau să spun, doamnă. Poate vine. Mi-a fost frică, într-adevăr. Mi-a fost frică. De ce? Să spun că ceva este rău în lumea asta, în lumea perfectă lui Dumnezeu. Uite cum o fura chestia asta. În dualitate îmi pot permite lucrul ăsta. Da, să spun, da, domnule, este rea prea curvia, pentru că are consecințe. Este rea... E un eu acolo, da, și ne omoară chestia asta. Adică cum să zic? Mi-era frică să spun. Mi-era frică pentru că eu știam că, da, sufletul nu vede rău și vinovați niciun. Puneam tot timpul sigla asta în față. Și murai pe Titanic. Și murai pe Titanic. Da. Te scufundai și erai tentită că te scufunzi. Da, eram în non-dualitate, eram fericit în non-dualitate. Foarte interesant. Femeia manipulează bărbatul oferindu-i plăcere sexuală, fie trupească, fie prin flirt. Același mecanism îl fac stăpâni la lume, ne oferă plăceri lumești și ne iau din energia sufletului ca să nu ne înălțăm, ca să nu experimentăm puterea sufletului. Totul depinde de noi, de puterea cu care respingem plăcerile. Nu plăcerile sunt problema, nu stăpânii, ci incapacitatea noastră de a spune nu hotărât exagerărilor. Dumnezeu ne-a lăsat plăcerile și ne lovește rău când exagerăm în ele. Ne duce în echilibru până la urmă. Deci distrugerea aceea care se întâmplă de fapt echilibrarea lui. Deci cum să zici tu că este rău? Deci Dumnezeu te echilibrează, nu exagerarea, absolutizările și noi zicem că e rău Dumnezeu? Păi e rău. Sufletul este și rău. Îngerul păzitor este și rău. Dumnezeu este și rău. Nu este și bine și rău. Nici nu mai știu dacă Dumnezeu vrea ceva anume de la noi. La El totul este perfect, indiferent de lecția pe care o are. Ba da, vrea. El trăiește aici. Vrea în dualitate. În dualitate vrea. Păi în dualitate trebuie să echilibreze și El. Și El e obligat. Chiar însăși, creatorul Universului în dualitate e obligat să echilibreze exagerarea și o va echilibra. De exemplu, mănânci foarte mult dulce și simți nevoia să mănânci acru și storci lămâie și mănânci acru. Păi nu te-a echilibrat? Uite, asta vreau să zic. Asta vreau să zic, doamne, că în dualitate noi alegem. Noi alegem dacă prea curvim sau nu. Exact. Și ne ducem și echilibrăm în non-dualitate și spunem, da, în non-dualitate este Dumnezeu cel care face tot. Da, în non-dual e altceva. E, ca să nu fiu polarizat, mă verific cu non-dualul, e altceva. Și eu, numai pentru mine, nu pentru alții, că nu înțelege nimeni. Zice că ești nebun. Nu poate să-și închipă că Dumnezeu e și plus și minus. Toată lumea e pe plus. Și mă justificam imediat când nu reușeam să țin un post, spuneam, a, da, uite, Dumnezeu a făcut chestia asta, Dumnezeu a ales, Dumnezeu poate și nu poate. Păi stai un pic, în dualitate eu aleg aici. Păi, spre exemplu, dacă nu ții o dietă, te îngrași și mori. Păi, tu ce faci? Tu zici, e Dumnezeu care mănâncă aici. Păi bun, e Dumnezeu care mănâncă și îl lași pe Dumnezeu să se îngrașe și să moară? Îl băgam pe Dumnezeu în toate ciorbile, îi dădeam vina numai pe Dumnezeu. Dumnezeu face, Dumnezeu îți face. Păi stai așa un pic în dualitate. Alegerile pe care le fac îmi aparțin. Nu dau vina tot timpul pe Dumnezeu. El face totul, într-adevăr, dar nu în dual. Lasă nu în dualul, că el însuși în dual se supune programelor din spate și le joacă. El intră în joc, el participă, el suferă odată cu noi, acolo. Nu? El pierde, el câștigă, el suferă, el se bate, el se luptă. Dacă el a zis așa, eu sunt și vrăjmașul, ești și lupta care vine din față, nu? Sunt și fără de legea ta. Deci acțiunile tale care sunt fără cap. Sunt tot eu acolo, cele în toate pozițiile. Dar nu folosesc această înțelegere că decât ca să mă ridic deasupra unei situații unde în momentul în care sunt prea polarizat, ca să mă salvez de polarizare. Da? Dar când sunt aici, eu mă echilibrez situația și atunci automat mă duce în non-dual. Adică într-o stare de credință, înțelegere. Dar dacă nu am echilibrat, nu ajung în un dual. Degeaba vorbesc în un dual, că mă lovește în dual, că n-am închis circuitul. Am deschis un circuit acolo și nu l-am închis.
Nu se scapă. Uite, spre exemplu, îți dau un exemplu. Dacă citești cărțile lui Agatha Christie sau te uiți la filmele lui Agatha Christie și te uiți la următorul principiu, vezi când intră personajele. Fiecare personaj pe care ți-l bagă în scenă, el va trebui să fie închis. Cândva. Deci, în timpul filmului, spre sfârșit, personajul respectiv trebuie să fie închis. Personajul care nu e închis este ăla care a făcut crima respectivă. Uite un exemplu, ca să poți să urmărești. Personajul care nu are închidere este personajul care a făcut crima. Și așa se vede. De exemplu, sunt mereu situații de genul acesta în cărțile ei în care s-a făcut o crimă, sunt mai mulți de față acolo și se caută cine e criminalul. Sunt 10 persoane acolo, știi? Și unele pe altele se suspectează, știi? Unele intră în diferite situații în film, intră în anumite scene, altele nu intră în scene respective. O să vezi că cei care intră în scene vor fi eliminați. Adică nu sunt ei în cauză. Este cel care rămâne până la sfârșitul poveștii ascuns. De ce înseamnă asta? Că întotdeauna când ai deschis un circuit, vei fi pus să-l închizi la un moment dat, cumva. Deci trebuie să se închidă în ceva, într-o realizare, într-o împlinire, într-un adevăr. Se va face dreptate până la urmă. Știi, ai deschis o chestie, se va vedea dreptatea până la urmă. Se ajunge la dreptate, automat. Bun, hai să mergem mai departe. Dumnezeu, femeia manipulează bărbatul oferindu-i plăcere sexuală, fie trupească, fie prin fir. Același mecanism îl fac stăpânii lume. Păi, îți dai seama prin fir cărui iubit îi convine ca prietena lui să firteze cu mai mulți, da? Și să oferă plăcere trupească altor bărbați. Care este omul acela? Păi niciunul. Păi nimănui nu-i convine. Și într-adevăr, bărbații nu le convine. Știi? Și atunci femeia zice că tu ești gelos. Păi nu este gelos. El știe ce fac bărbații. Știi? Și cum se comportă. Iar dacă femeia îi provoacă, asta se va întâmpla. Și apoi îl desconsideră pe el și nu mai ia în seamă și nu mai îl acceptă. Îl critică, îl judecă, se ceartă cu el. Atunci nu mai dă energie. Că îl vede greșit. Pentru că, în comparație cu plăcerea pe care o primește de la alții, îl vede greșit. Același mecanism îl fac și stăpânii la lume, ne oferă plăceri lumești și ne iau din energia sufletului ca să nu ne înălțăm, ca să nu experimentăm puterea sufletului, corect? Totul depinde de noi, de puterea cu care respingem plăcerile. Nu plăcerile sunt problema, nu stăpânii, ci incapacitatea noastră de a spune nu hotărât la exagerări. Dumnezeu ne-a lăsat plăcerile și ne lovește cu rău când exagerăm în ele și ne duce în echilibru. Am citit încă o dată ceea ce citisem înainte. Da. Da. Tu ai spus o chestie extraordinară, Doamne, putem să spunem? Spune. Secretul. Că atunci când ne restrângem de la plăceri, noi de fapt câștigăm foarte multă energie divină. Păi asta este secretul, da. Și Dumnezeu vine la noi. Și îl înlătură toate necazurile noastre. Deci noi, necazurile, suferințele se înlăture, bolile, toate. Și ale copilului se înlăture numai prin frânare, prin restrângere. Altă soluție. Un simplu pas. Restrângere, vezi? Dar restrângerea e grea. Să mănânci mai puțin e greu. Să faci efort toată ziua. Să muncești e greu. Să nu flirtezi pare greu. Să nu socializezi pare greu. Dar culmea este când femeia nu flirtează, deci nu discută cu alți bărbați, încarcă bărbatul cu energie. Iubitul, prietenul și mai departe. Deci ea câștigă enorm de multă energie subtilă, făcând doar pasul ăsta, da, înfrânarea. Da, sau când face, când muncește, când face mult efort în timpul zilei, se încarcă cu energie subtilă. Dar trebuie toate făcute. Adică nu poate să zică că face mai efort, dar să-și permite să facă socializare, că s-a pierdut acolo. Trebuie toate oprite. Spre exemplu, cafea. Abuzează de cafea tot timpul. Deci cafea trebuie dusă în poziția în care să poți să stai fără ea. Când poți să stai fără ea, atunci ți se permite să bei cafea și nu te omoară. Altfel, cafea te poate omorâ. Și îți poate aduce necazuri în viață, poate să-ți aducă un accident de mașină o cafea. Adică o operație, adică pierderea de energie subtilă pe țigări, pe cafea, pe mâncare, și poate duce la necazuri în viață de toate felurile. Pentru tine și pentru copii. Deci, noi ne deplasăm spre divin numai când ne restrângem.
Când vrem fericirile lumii, ne îndepărtăm de el și apare anecazurile. Deci dacă vrei să nu ai anecazuri, suferințe în viață, tu și copiii tăi, trebuie mereu să te reții, să te abții, să nu te duci pe plăcere cu totul, să oprești la un moment dat. Da. Da. Și să ai, și să ai curajul ăsta să spui, da, domnule, uite, toate plăcerile lumii sunt rele. Deci mi-era cu frică de cuvântul ăsta rău. Sunt rele. În dualitate sunt rele. Scurt. Păi sunt rele. În dualitate sunt rele. Pentru că, uite, ne nenorocesc. Idolista afirm că ne nenorocesc, dar după aceea poți să spui, dacă vrei neapărat să te nenorocească, te duci, pui idol pe primul plan și te face praf, te fac praf. Te omoară. Idolatria te omoară. Idolatria omoară omenia. Omenirea și omenia. Idolatria. Idolatria este rea. Scurt. Curaj. Curaj. Necazurile, greutățile din viață sunt combustibilul cu care alimentăm viața noastră. Este rea, dar ai putea să spui că și este bună. Dar spui asta la sfârșit, după ce ai spus că este rea. Poate să fie că tendința bună? Era... Da. Eu veneam cu sfârșitul mai întâi. Veneam cu sfârșitul mai întâi. Spuneam, da, știi, idolatru este Dumnezeu, idolatria e bună. Asta e așa un pic, până una alta. Da, și să știi că mulți oameni, mulți în școală bine s-au luat după asta. Și au zis, a, e bine, începe. Și atunci ei n-au putut să oprească idolatria. Nu au oprit-o. Au zis că e nevinovată, nu e problemă, e Dumnezeu acolo. Deci au folosit și ca să continue să greșească, să continue să își facă plăcerile. Deci au folosit pe Dumnezeu, dă-i seama ce a făcut omul, ca să-și continue plăcerile. Deci a zis așa, eu beau cafea. E bine și nu e bine. Deci e bine. Fumez, e bine și deci, e bine. M-am lăsat manipulată de șiși. Da. Lasă și de tot folosești pe șiși. Necazurile, greutățile din viață sunt combustibilul cu care alimentăm viața noastră. Fără el, murim. Sacrificiul, dăruirea, unirea opuselor sunt componente tot din acest combustibil alimentar al vieții noastre. Flirtul, socializarea, plăcerile lumești, toate contribuie la creșterea egoului al lui Dumnezeu pe minus. Deci ele sunt pe plus, dar îl pune pe Dumnezeu să vină pe mine. Trebuie să înțelegem că noi căutăm plăcerile lumești, nu socializarea și flirtul, va trebui să plătim chestiile acestea și trebuie spuse, pentru că fiind dominanta zilelor noastre și având o etichetă pozitivă și ni se pare că nu este, și ni se pare că este nevinovat lucrul acesta și nu știm și nici nu simțim că murim. Noi murim din cauza acestei energii care se pierde prin alte părți. Da? Și nu omoară. Și atunci îl determinăm pe vine Dumnezeu și ne distruge. Vin părinții și ne aruncă telefonul și zice toată ziua petreci la telefon și așa mai departe. Știi? Vin părinții și nu știu ce zic. Da? Vin situații de viață și aduc dezamăgire fetelor. Mereu nu găsesc un băiat cu care să rămână. Toți fug de ele. Din cauza asta, de la faptul că pierd energie. Și normal să spunem modalitățile de pierdere energie. Nu e suficient să zice că prin cafea, prin băutură și prin mâncare se pierde energie. Se pierde energie și altfel. Și fiind dominant, se pierde o cantitate foarte mare de energie, că se ajunge la paroxism, se ajunge la o plăcere maximă. Deci, prin restrângere și fără dăruire, avem suficientă energie subtilă cu care influențăm realitatea din jurul nostru. Te pierd energie extraordinar de mult, Doamne, acum mi-am dat seama, când mă duc tot timpul în non-dualitate. Păi da, tu pierzi un non-dual. Când zici și așa e bine și așa e bine și atunci te-a pus să mănânci. Deci ai o mâncare bună, știi, o prăjitură bună și zici, ei, că mănâncă prăjitura și că nu mănânc, e bine și așa și te-a pus să mănânci. Deci e dominanta, dominanta e plăcerea. Și te-a păcărit. Și am pierdut energie și m-a păcălit, da. Cu șișii, un mână m-a păcălit. Cu șișii, mă duc în iad. Da, te-a păcălit, diavolul. Dumnezeu a dat o poruncă și în același timp o binecuvântare lui Adam și Eve, și anume să fie roditor și să se înmulțească, să umple lumea. Deci este o poruncă facerea de prunci. În ziua de astăzi această poruncă se încalcă pentru că se caută doar plăcerea. Ca șoricei din Universul 25. Scopul facerii de fii este ca aceștia să lucreze pământul, deci să pună accent pe muncă.
În Noul Testament, Iisus a fost celibatar, fără copii. Deci, modelul Salvatorului se preia la generațiile următoare. Vezi ce tare ai zis tu și ai observat aici. Celibatar. Deci, fără copii. Este adevărat că pe Dumnezeu îl interesează procreerea aici, pe pământ, în dualitate și în același timp îl interesează și îndumnezeirea noastră. Altfel, exemplul evreilor cu codițe nu ar mai sta în picioare. Deci, Maica Domnului este, a făcut copil fără împreunare cu un bărbat. Îmi dai seama, și acolo e o problemă. Blochează la femei dorința de a face copii. Maica Domnului. Când se asimilează, când femeile se asimilează cu Maica Domnului, da? Ele de fapt se asimilează cu ideea, zic că este puritate acolo și mai departe, că e o rușine să vrei copii. Și decad. Devin ființe întunecate. Îl resping pe Dumnezeu care a zis că ați venit aici să fiți roditori și să vă înmulțiți. Dar îl resping pe Dumnezeu. Nu? Plus că se pune accentul pe castitate foarte mult. Deci modelul Maicii Domnului este modelul de castitate. De săvârșit acolo. Și ne aruncă și ne face homosexual și lesbiene. Cu Maica Domnului. Spune că așa să fim, da, așa să fim ca ea, desăvârșiți ca ea. Da, și Iisus la fel are modele castitate. Și Iisus la fel, modele castitate. Deci distruge, atacă pe Dumnezeu, atacă specia umană prin acest model. Dar vreau să spun că sunt genial. Nu ne dăm seama. Când ne închinăm la acest model, ne închinăm la castitate. Când iei modelul de castitate și îl aplici în viața ta, te virusezi. Însuși Dumnezeu ne reamintește în Vechiul Testament că suntem sfinți, iar sfinții nu au venit aici doar să progreseze, ci să se înalțe la cer. Deci Noul Testament este centrat pe Salvator, iar Vechiul Testament este centrat pe Dumnezeu și respectarea poruncilor. Este interesant cum la creștini principalele porunci sunt 10, iar la evrei sunt 613 porunci pe care creștinii nu le studiază. Oare pe Dumnezeu îl putem cunoaște doar din cele 10 porunci? De ce evrei studiază 613 porunci? Care este taina acestor porunci? Răspunsul îl vom găsi doar studiind. La măsuță. Adică să facem ceea ce da. Okay. Da. Motivul pentru care nu este necesar să intervenim în viața celorlalți este simplu. Când intervenim, le luăm înțelepciunea pe care ei ar fi dobândit-o din experimentarea problemei pe care o au de rezolvat. Non-intervenția îi dă posibilitatea celuilalt să crească în îngăduință, în înțelegere, în înțelepciune. Și cine se opune la această creștere dacă nu diavolul? Mai departe. Și aici am vorbit noi chiar la începutul discuției noastre despre non-intervenția din conceptul continuu. Ce înseamnă? Că este o absolutizare. O absolutizare acolo, da. O absolutizare, da. Că va trebui să aducă suferința. Pierde și mai departe într-un anumit mod. Cu cât vrem mai mult pentru noi, adică cu cât suntem mai egoiști, cu atât ne cresc plăcerile. Dacă în interiorul nostru este plăcere și dorință de plăcere crește, atunci din exterior vor veni plăcerile ca să distrugă noi idolii plăcerii, idolii bunăstării și egoism. Deci dacă respindem plăcerea, va veni plăcerea ca să ne distrugă absolutismul. Din față, deci ceea ce respingi vei trăi. Din față ne vine bunăstare pentru că în interiorul nostru există dorință de bunăstare și vor veni și oameni egoiști în realitatea noastră, oglinzi care să ne arate că suntem pe acumula pentru noi, pentru binele personal și nu pentru binele comun. Nu ne vine, să știi, când absolutizăm binele nostru, va trebui să vină distrugere, dar apare un alt lucru. Noi primim o energie din viața precedentă, care este o energie de restrângere. Energia de restrângere ne dă multe posibilități în viața asta. Și atunci, noi nu va fi greu să vină bunăstarea spre noi. Vine de la sine, vine ușor, fără să ne străduim mult. Da, vine bunăstarea. Și să știi că oamenii care au bunăstare în modul acesta nu pun preț pe bunăstare. Dar mai sunt oameni care se străduiesc să obțină bunăstare, absolutizează bunăstarea și o pierd. O pierd pentru că în momentul în care pun bunăstarea pe primul plan, bunăstarea i-ar omorâ, pentru că ei fac un efort. Deci lor nu îi se dă bunăstare pentru că se vor bunăstare cu eu-ul lor și nu îi se dă pentru că le-ar face rău. Deci
se dă bunăstare numai acelora care nu li se face rău, care nu se atașează de bunăstare, de frumusețele acestei lumi. La aceea poți să aibă bunăstare. Au o formă de dezinteres de a câștiga și nu țin la banilor. Și am dat un exemplu ca să se vadă clar cum se întâmplă lucrurile, de un prieten care a avut nevoie de $100,000 și a rugat pe toți prietenii lui, nimeni n-a putut să-l ajute. Și atunci s-a dus la un cunoscut de-a lui care era țigan, care avea afaceri foarte variate și i-a cerut $100,000. I-a dat $100,000 pe loc, fără să-l întrebe vreodată când mi dai înapoi. Deci el era desprins de bani. Din cauza asta veneau banii la el, pentru că banii nu îi puteau face rău. Deci noi trebuie să înțelegem că banul este doar un mijloc de înălțare pentru noi și un mijloc de a face bine pentru ceilalți. Dar dacă îl folosim numai pentru noi și ne gândim numai cum să câștigăm pentru noi mai mult bani, banul ne face rău. Și atunci va trebui să pierdem banii. Și asta se întâmplă. Așa cum icoanele se pictează cu post, cu înfrânare, tot așa trebuie citite și cărțile acestea. Nici Calea Iubirii. În felul acesta, informația pătrunde mai ușor și în spațiu gol eliberat de plăceri apare înțelegerea acestei învățături. Cuvintele din cărțile acestea sunt vii și de mare ajutor pentru suflet. Ce vrei să spui? Păi nu stau înțeles, doamne. Că dacă citesc cărțile tale cu burta plină, nu o să înțeleg nimica. Pentru că în restrângere se face spațiu gol și atunci vine și înțelegerea la toată informația asta. Susținerea cea mai mare pentru un om este non-intervenția noastră. Este Dumnezeu acolo care are lecțiile lui. Dumnezeu, prin situația critică, ne dă o lecție tuturor. Să ne vedem de treaba noastră, să nu intervenim peste el, da? Pentru că, fiind divinul acolo, știe el ce să facă. Noi nu putem să cunoaștem în amănunt lucrurile cum sunt. Oricum, el este coparticipant la situație. Când spunem că Dumnezeu ne-a făcut un rău, de fapt îl acuzăm de neiubire, de nedreptate și considerăm că face lucrurile rele. Orice am zice că este rău, un rău pe care Dumnezeu ne-l face, de fapt este o binecuvântare care ne încarcă cu energie subtilă. Și acesta este miracolul. Dumnezeu ne dă miracole tot timpul și noi le respingem. El vrea să ne încarce cu viață prin necazuri, prin neplăceri, prin dureri, prin pierde și noi spunem că nu vrem. Deci acest lucru îl facem. Vedem în cazul care ni se întâmplă. Deci omul care respinge o lecție care vine de la Dumnezeu printr-un necaz, este un om extrem de egoist și extrem de orgolios. Un diavol. Deci omul care respinge necazul, neplăcerea care vine din față și nu înțelege că vine de la Dumnezeu și vrea un bine mai mare pentru el, este un diavol. Atâta timp cât nu mi se cere ajutorul, nu dărui nimic, pentru că este intervenție în viața celorlalți, adică în viața lui Dumnezeu, care are lecțiile lui. Trebuie să lăsăm în pace, că se întoarce împotriva noastră și ne lovește. Deci cade și dăruirea aceasta. Putem să întrebăm pe celălalt dacă are nevoie de ajutor și în cazul unui răspuns pozitiv putem face dăruire. Mai bine nu îl întrebi. Dăruirea se face când întrebi și primești aprobarea sau când ți se cere, altfel nu o faci, căci este intervenție peste voia lui Dumnezeu. Da, și când ți se cere este o problemă. Când trebuie să te uiți la tine, dacă ai fost în plăceri prea mari, ai absurdizat banii, plăcerile și mai departe, va veni cineva care îți va lua banii. De exemplu, când mergi pe stradă, oamenii străzii, cerșitorii, vin exact în momentul în care tu te-ai legat de bani. Și se arată că te-ai legat de bani. Când nu mai pui banii pe primul plan, dispar cerșitorii din calea ta. Înțelegi? Deci lucrurile sunt legate. Plăcerea în exces diabolizează și automat devenim diavol. Și da, spune. Nu, la sfârșit. Termină tu, te rog. Nu, că uite, face. Vrem să-mi clarifici chestia asta cu non-intervenție, exact. Ai spus tu la început, legat de conceptul continuu, da? Că acolo era o absolutizare, că ăla nu intervenea șeful tribului, da? Da, știi de ce? Trebuie să spun de ce. Ei depindeau în natură de situația aceasta, adică ei, ca să poată să vâneze, să aibă ce să mănânce, ei trebuiau să nu caute, să nu privească viața acolo ca mie, ca o pradă, adică să nu durească mai mult, ei trebuiau să se rețină și puneau reținerea pe primul plan. Și unul
una din semnificațiile reținerii este și non-intervenția, deci toate sunt egale. Deci era o chestie sfântă la ei, pentru că altfel dacă se aruncau la partea cea mai bună dintr-un animal, spre exemplu partea cea bună, mușcul din spate, lăsau zeului pădurii pe care nu-l vedeau, dar dacă nu făceau chestia asta, dacă nu făceau un sacrificiu, ei după aceea nu mai reușeau și murau de foame. Deci pentru ei era esențial o problemă de supraviețuire, să nu intervină și să nu fie lacom, să nu-și pună binele lor pe primul plan. Că intervenție ce înseamnă? Să pui binele tău pe primul plan și să lupți pentru binele tău. Deci câștigi viața, că nu cauți viața. Sacrificau viața. Deci nemâncând pulpa din spate a animalului, îl sacrificau viața. Sacrificând viața, câștigau viața. Deci pentru asta, pentru ei, asta era sfânt. Eu mă refeream, domnule, la intervenția în viața de zi cu zi, în relația cu ceilalți. Păi era același lucru. Exact. Intervenim sau nu intervenim când există o anumită situație? Nu. Noi intervenim întotdeauna când avem un eu din plăcere prea mare. Dacă nu avem eul acela din plăceri, noi nu vom simți nevoia să intervenim. Deci plăcerile ne fac să intervenim. Păi stai așa, doamne, că copilul ăla murea. Șeful tribului nu a intervenit. O trebuie să intervină doamna respectivă. Da. În viața noastră, zi cu zi, când vedem o anumită situație, da, nu intervenim, lăsăm... Păi vezi că ai amestecat tribul cu viața de zi cu zi. M-am referit la viața de zi cu zi, că din prea multă plăcere noi simțim nevoia să intervenim, da? Să facem un sacrificiu. Mm-hmm. Da? Sacrificăm, ne este indiferent de banii respectivi, dăm. Dar după aceea vine respectivul și mereu îți cere bani, știi? Și îți cere bani până când tu nu mai pui plăcerea pe primul plan. Dacă pui plăcerea pe primul plan, vei găsi alții și alții și alții care îți vor cere bani sau Dumnezeu îți va lua din banii respectivi altfel. Iar la trib, dacă ne referim la trib, faptul că nu a intervenit la copilul acela a fost acest principiu fundamental pe care l-au ei de a lăsa viața în pace, de a nu se băga. Pentru că în momentul în care lasă viața în pace, ea decide, are libertate, decide și Dumnezeu care decide și atunci îi dă înțelepciune. Că spuneai chiar aici, înainte, că nu putem să venim peste om să-i luăm înțelepciunea, înțelegerea. Ai spus tu asta? Deci, da. dacă șeful de trib zicea, hai, vino cu mine, atunci îi lua libertatea de a judeca situațiile de viață și el ajungea nepriceput. Însă ei sunt interesați ca fiecare din copiii aceștia, când ajung la adult, să aibă o gândire proprie ca să poată să analizeze situația de viață și să poată să găsească soluții bune. Deci ei sunt obligați să nu intervină. N-au voie să intervină. Pentru că atunci, dacă intervin, îi fac pe copii dependenți, nu mai judecă situația de viață și când se confruntă cu situații dificile, spre exemplu, sunt și animale sălbatice acolo, ei nu vă găsi soluția cea bună. Pentru că Dumnezeu nu le dă voie să aibă soluția cea bună, pentru că ei sunt dependenți, nu au ego puternic, le crește ego-ul. Când sunt dependenți, copilul le crește ego-ul. Din cauza asta, soluția este să înveți pe copii să fie independenți și să ia decizii singuri. Înțeles? Și atunci le dă posibilitatea că atunci când sunt prinși de un animal în pădure, să găsească o soluție, să fie inspirați. Altfel nu sunt inspirați. Deci, în cauza asta este cel mai periculos lucru, să intervii sau să dirigezi. Să dirigezi, să controlezi. Să obligi să facă ce vrei tu. Nu se poate. Copilul trebuie să dai libertate să decide singur și chiar dacă nu vrea să învețe, este treaba lui, va învăța poate altă dată, în altă viață sau chiar în viața asta după ce suferă, are nevoie de suferință. Degeaba și nu doar copilul, cât și... Da, și nu doar copilul, cât și cei din realitatea noastră. Exact. Nu ne raportăm doar la copii, și la părinți, și la familiari, și la prieteni, la cunoscuți și necunoscuți. Uite, sunt situații în care părinții și-au obligat copiii să ajungă profesori și doctori și mai departe și lor nu le-a plăcut chestia asta și au abandonat meseria respectivă și s-au făcut altceva. Ce le-a plăcut lor? Electrician, mecanic, auto. Înțelegi? Au renunțat. Deci au pierdut timp degeaba. Deci de-aia trebuie să-l lași pe copil, că el are programele lui, destinul lui, Dumnezeu l-a pregătit, lasă-l, că altfel vine împotriva ta și te va dezamăgi. Din cauza asta, în tribul acela a trebuit, pentru că e o problemă de viață și cu de moarte, această înțelepciune câștigată din libertatea de a decide singur. În trib, acolo, în pericolele care sunt acolo, păi sunt
animale sălbatice, jaguar, chestii, abana, șerpi, scorpioni, pirania, trebuie să poți să înțelegi care sunt pericole și poți să iei o decizie singură. Și nu se poate decide dacă tu ești supus. Tot timpul face, zice părintele, te lasă după aceea singur, nu a lăsat pe copilul acela și a început să plângă că nu știa ce să facă. Și același lucru este și cu oamenii mari. Trebuie să-i lași, să nu-i servești toată ziua, că le face rău. Să lasă să descurce singur. Hai să citim mai departe. Diavolul nu vede rău în excesul de plăcere, este însă și combustibilul lui. Tot ceea ce este în exces este diabolizare. Pe diavolul cheamă exces. Noi, când ne închinăm la idol, de fapt, preacurvim. Îl trădăm pe Dumnezeu cu idolii. Da? Petrecem cu idolii. Facem dragoste cu idolii. Oamenii curvesc cu idolii, cu religia falsă, idolatră și rup legătura cu Dumnezeu. Când ne îndepărtăm de Dumnezeu și ne ducem spre alți Dumnezei, spre idoli, de fapt, curvim. Desfrânăm. Aceasta este curvia spirituală cu alți Dumnezei. Biserica trăiește oameni în imoralitate, în practici idolatre și toți cei care sunt seduși de doctrina ei falsă sunt considerați că au prea curvit cu ea. Energia divină stinge focul energiei sexuale întărit de plăcere. Da? Și energia divină pornește în momentul de restrânge. Când te restrângi, vine energia divină în tine și blochează energia sexuală în exces. Plăcerea este un combustibil care alimentează energia sexuală. De fapt, alimentează corpul. Când nu mai alimentăm corpul cu acest combustibil, atunci crește energia divină în noi, crește puterea sufletului în viață. Noi putem alimenta fie corpul, fie sufletul. Sufletul îl alimentăm cu înfrânare, de la plăceri, dăruire, jertfă de sine. Suntem precum o stație de benzinărie unde alimentăm fie sufletul, fie egoul sau corpul. Aici aș putea să spun că când prin înfrânare crește energia aceasta sexuală, da? Dar energia sexuală care nu o faci în așa fel că să o pierzi pe plăcere, atunci ea se ridică în corp, se duce în corp și hrănește sufletul. Deci această energie sexuală, care este energia vieții, poate fi irosită și suntem îndemnați să irosim în toate modurile posibile, special ca să murim mai repede. Deci trebuie să facem economie de această energie sexuală și să o transformăm în creații ale vieții, în realizări ale vieții. Este energia vieții și energia vieții este o energie creativă. Suntem precum o stație de benzinerie unde alimentăm fie sufletul, fie egoul sau corpul. Trăim alimentarea cu plăcerea și diavolul își pierde puterea, nu? Slăbește. Ce mai înseamnă? Slăbește. Se dezumflă. Nu mai pornește, ca la mașină. Noi nu-l vedem pe diavol, dar îl putem simți, însă și plăcerea pe care o simțim este diavolul. Tot timpul îl slujim pe diavol. Când avem o plăcere, când fixăm plăcerea, noi de fapt ne închinăm la diavol. Se numește satanism. Asta este satanismul. Știi de ce femeia preferă actul sexual pe verticală? Pentru că nu trebuie să facă reciprocitate în relații, să facă mii de jertfe pentru celălalt. E mai simplu acest sex fără atingere decât jertfa, dăruirea. Preferă să moară, să sufere, numai să nu se jertfească, că este prea greu. Cum îți dai seama dacă ai idol? Vor veni către tine persoane străine care te vor îmbrățișa. Te vor privi în ochi, da? Vor da mâna cu tine, vor dori să vorbească cu tine. Soluția este o restrângere imediată. Sufletul nu face complimente. Sufletul spune nu la plăceri, diavolul spune da la plăceri. Ți s-a părut tare, ai scris aici, tare lucrul ăsta, așa e? Da. Chiar m-a venit acum o chestie în minte, da? Că există sex pe verticală, sex pe orizontală, dar există și un sex spiritual. Exact. Deci sex cu idolii. Sex cu idolii, exact. Fantastic. Păi își dai seama că pe energie se pierde acolo. Păi prostituție, nu? Prostituție, desfrânare, da. Petrecem cu idolii. Asta înseamnă desfrânare, petrecem cu idolii. Că nu degeaba să spunem în popor, băi, suntem curvari. Curvari spirituali, curvari trupești. Da. Este un cuvânt destul de tare care, na, când te doare când cineva îți spune chestia asta, îl simți în interiorul tău, dacă cineva îți spune. Păi dacă nu curvești trupești, curvești spiritual. Cu idolii. Dar Dumnezeu spune asta, prea curvie, spune petrecere cu lumea. Asta spune în Vechiul Testament.
Nu? Da, dar e prea frumos spus, prea nu știu cum colorat, da, frumos pe trecere cu lumea. Da. Păi spune omului în față, stai domnule că tu prea curvești. Nu vezi că prea curvești cu diavolul? Păi nici nu îndrăznim să spunem asta, că se supără oamenii și sar la noi. Prea multă preacurvie. Păi toată, deci cu spiritualitatea nu-i preacurvie. Da, ne referim la New Age și ne referim la dogma religioasă, când devine obsesie. Adică când, ce ne îndeamnă dogma religioasă sau New Age-ul? La polarizare. Când ne polarizează. Școala iubirii nu polarizează. Școala iubirii distruge polarizările. Face tot efortul, se chinuiește de atâta timp. A fost și ea polarizată un timp. Da? Până am citit noi Biblia. De aceea ne-am făcut noi mea culpa. Noi, datorită Bibliei, am învățat că Dumnezeu este și bun și rău. Atunci a fost o mare eliberare. Uite ce spun eu aici. E important să fixăm plăceri și idealuri ca să putem suferi cât mai tare. Pentru că altfel nu vom ști că ne fac rău. Trebuie să ne facă rău întâi ca să înțelegem cât de important este să nu le vrem. Deci mi-a plăcut chestia asta, cum îți dai seama că ai idoli? Adică ai absurdizat, ai absurdizat idealuri, principii, virtuți și reguli. Vor veni la tine persoanele care să ți le distrugă. Deci tot ceea ce ai absurdizat acolo, castitate, curățenie sufletească, vor veni persoane care ți le vor distruge. Vor vrea să te îmbrățișeze, să te pupe, să dea mâna cu tine, să vorbească cu tine, să te privească în ochi, să păstreze contactul cu tine, să te întrebe lucruri, știi? Ca să poată să te păstreze în față. Da? Este avertismentul pe care ți-l trimite Dumnezeu. Da, e un avertisment, da? Că ești idolatul.